Cartea lui Iosua, capitolul 1. După moartea lui Moise, robul Domnului, Domnul a zis lui Iosua, fiul lui Nun, slujitorul lui Moise: Robul meu Moise a murit. Acum scoală-te, treci Iordanul acesta, tu și tot poporul acesta, și intrați în țara pe care o dau copiilor lui Israel. Orice loc pe care îl va călca talpa piciorului vostru, vi-l dau, cum am spus lui Moise. Ținutul vostru se va întinde de la pustie și Liban până la râul cel mare, râul Eufrat, toată țara hetiților și până la marea cea mare spre apusul soarelui. Nimeni nu va putea să stea împotriva ta cât vei trăi. Eu voi fi cu tine cum am fost cu Moise. Nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi. Întărește-te și îmbărbătează-te, căci tu vei da în stăpânire poporului acestuia țara pe care am jurat părinților lor că le-o voi da. Întărește-te numai și îmbărbătează-te, lucrând cu credincioșie după toată legea pe care ți-a dat-o robul meu Moise. Nu te abate de la ea nici la dreapta, nici la stânga, ca să izbutești în tot ce vei face. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Cugetă asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea. Căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Nu ți-am dat eu oare porunca aceasta? Întărește-te și îmbărbătează-te. Nu te spăimânta și nu te îngrozi, căci Domnul Dumnezeul tău este cu tine în tot ce vei face. Iosua a dat căpeteniilor oștirii poporului următoarea poruncă: Treceți prin tabără și iată ce să porunciți poporului. Pregătiți-vă merinde, căci peste 3 zile veți trece Iordanul acesta, ca să mergeți să cuceriți țara pe care vă dă în stăpânire Domnul Dumnezeul vostru. Iosua a zis rubeniților, gadiților și jumătății din seminția lui Manase: Aduceți-vă aminte ce v-a poruncit Moise, robul Domnului, când a zis: Domnul Dumnezeul vostru v-a dat odihnă și v-a dat țara aceasta. Nevestele voastre, pruncii voștri și vitele voastre să rămână în țara pe care v-a dat-o Moise dincoace de Iordan. Dar voi, toți bărbații voinici, să treceți înarmați înaintea fraților voștri și să-i ajutați, până ce Domnul va da odihnă fraților voștri ca și vouă, și până ce vor fi și ei în stăpânirea țării pe care le-o dă Domnul Dumnezeul vostru. Apoi să vă întoarceți să stăpâniți țara care este moșia voastră și pe care v-a dat-o Moise, robul Domnului, dincoace de Iordan spre răsăritul soarelui. Ei au răspuns lui Iosua și au zis: Vom face tot ce ne-ai poruncit și ne vom duce oriunde ne vei trimite. Te vom asculta în totul cum a ascultat de Moise. Numai Domnul Dumnezeul tău să fie cu tine cum a fost cu Moise. Orice om care se va răzvrăti împotriva poruncii tale și care nu va asculta de tot ce vei porunci, să fie pedepsit cu moartea. Întărește-te numai și îmbărbătează-te. Capitolul 2. Iosua, fiul lui Nun, a trimis în ascuns din Sitim 2 oameni ca escoade, zicându-le: Duceți-vă de cercetați țara și mai ales Ierihonul. Cei 2 oameni au plecat și au ajuns în casa unei curve care se chema Rahab și s-au culcat acolo. S-a dat de știre împăratului din Ierihon și i-au spus: Iată că niște oameni dintre copiii lui Israel au venit aici astă noapte ca să-i scodească țara. Împăratul Ierihonului a trimis la Rahab să-i spună: Scoate afară pe bărbații care au venit la tine și care au intrat în casa ta, căci au venit să-i scodească țara. Femeia a luat pe cei 2 bărbați și i-a ascuns și a zis: Este adevărat că bărbații aceștia au venit la mine, dar nu știam de unde sunt. Și fiindcă poarta a trebuit să se închidă noaptea, bărbații aceștia au ieșit afară. Nu știu unde s-au dus. Grăbiți-vă de-i urmăriți și îi veți ajunge. Ea îi suise pe acoperiș și îi ascunsese sub niște mănunchiuri de in pe care îl întinsese pe acoperiș. Oamenii aceia i-au urmărit pe drumul care duce la vadul Iordanului și, după ce au ieșit ei, s-a închis poarta. Înainte de a se culca iscoadele, Rahab s-a suit la ei pe acoperiș și le-a zis: Știu că Domnul va da țara aceasta, căci ne-a apucat groază de voi și toți locuitorii țării tremură înaintea voastră. Fiindcă am auzit cum, la ieșirea voastră din Egipt, Domnul a secat înaintea voastră apele Mării Roșii, și am auzit ce ați făcut celor 2 împărați ai amoriților dincolo de Iordan, lui Sihon și Og, pe care i-ați nimicit cu desăvârșire. De când am auzit lucrul acesta, ni s-a tăiat inima și toți ne-am pierdut nădejdea înaintea voastră,
căci Domnul Dumnezeul vostru este Dumnezeu sus în ceruri și jos pe pământ. Și acum vă rog, jurați-mi pe Domnul că veți avea față de casa tatălui meu aceeași bunăvoință pe care am avut-o eu față de voi. Dați-mi un semn de încredințare că veți lăsa cu viață pe tatăl meu, pe mama mea, pe frații mei, pe surorile mele și pe toți ai lor, și că ne veți scăpa de la moarte. Bărbații aceia i-au răspuns: suntem gata să murim pentru voi dacă nu ne dați pe față. Și când Domnul ne va da țara aceasta, ne vom purta cu tine cu bunăvoință și credincioșie. Ea i-a pogorât cu o funie pe fereastră, căci casa în care locuia era lângă zidul cetății. Și le-a zis: duceți-vă spre munte ca să nu vă întâlnească cei ce vă urmăresc. Ascundeți-vă acolo 3 zile până se vor întoarce. După aceea să vă vedeți de drum. Bărbații aceia i-au zis: iată cum vom fi dezlegați de jurământul pe care ne-ai pus să-l facem. La intrarea noastră în țară, leagă funia aceasta de fir cărămiziu la fereastra prin care ne-ai pogorât și strânge la tine în casă pe tatăl tău, pe mama ta, pe frații tăi și pe toată familia tatălui tău. Dacă vreunul din ei va ieși pe poarta casei tale ca să meargă afară pe uliță, sângele lui va cădea asupra capului lui și noi vom fi nevinovați. Dar dacă va pune cineva mâna pe vreunul din cei ce vor fi cu tine în casă, sângele lui va cădea asupra capului nostru. Și dacă ne vei da pe față, vom fi dezlegați de jurământul pe care ne-ai pus să-l facem. Ea a răspuns: fie după cuvintele voastre. Și-a luat rămas bun de la ei și ei au plecat. Ea a legat funia cărmizie la fereastră. Ei au plecat și au ajuns la munte, unde au rămas 3 zile, până s-au întors cei care îi urmăreau. Cei care îi urmăreau i-au căutat pe tot drumul, dar nu i-au găsit. Cei 2 oameni s-au întors, s-au pogorât din munte și au trecut Iordanul. Au venit la Iosua, fiul lui Nun, și i-au istorisit tot ce li se întâmplase. Ei au zis lui Iosua: cu adevărat, Domnul a dat toată țara în mâinile noastre și toți locuitorii țării tremură înaintea noastră. Capitolul 3. Iosua, sculându-se dis de dimineață, a pornit din Sitim cu toți copiii lui Israel. Au ajuns la Iordan și au rămas acolo peste noapte înainte de a trece. După 3 zile, căpeteniile oastei au trecut prin tabără și au dat poporului următoarea poruncă: când veți vedea chivotul legământului Domnului Dumnezeului vostru, dus de preoți care sunt din neamul leviților, să plecați din locul în care sunteți și să porniți după el. Dar între voi și el să fie o depărtare de aproape 2000 de coți. Să nu vă apropiați de el. El vă va arăta drumul pe care trebuie să-l urmați, căci n-ați mai trecut pe drumul acesta. Iosua a zis poporului: sfințiți-vă, căci mâine Domnul va face lucruri minunate în mijlocul vostru. Și Iosua a zis preoților: luați chivotul legământului și treceți înaintea poporului. Ei au luat chivotul legământului și au pornit înaintea poporului. Domnul a zis lui Iosua: astăzi voi începe să te înalți înaintea întregului Israel, ca să știe că voi fi cu tine cum am fost cu Moise. Să dai următoarea poruncă preoților care duc chivotul legământului. Când veți ajunge la marginea apelor Iordanului, să vă opriți în Iordan. Iosua a zis copiilor lui Israel: apropiați-vă și ascultați cuvintele Domnului Dumnezeului vostru. Iosua a zis: prin aceasta veți cunoaște că Dumnezeul cel viu este în mijlocul vostru și că vă va izgoni dinaintea voastră pe cananiți, pe hetiți, pe heviți, pe fereziți, pe ghirgasiți, pe amoriți și pe iebusiți. Iată, chivotul legământului Domnului întregului pământ va trece înaintea voastră în Iordan. Acum luați 12 bărbați din semințiile lui Israel, câte un bărbat de fiecare seminție. Și de îndată ce preoții care duc chivotul Domnului Dumnezeului întregului pământ vor pune talpa piciorului în apele Iordanului se vor despica în 2, și anume apele care se pogoară din sus, se vor opri grămadă. Poporul a ieșit din corturi ca să treacă Iordanul și preoții care duceau chivotul legământului au pornit înaintea poporului. Când preoții care duceau chivotul au ajuns la Iordan și când li s-au muiat picioarele în marginea apei, căci Iordanul se varsă peste toate malurile lui în tot timpul secerișului, apele care se pogoară din sus s-au oprit și s-au înălțat grămadă la o foarte mare depărtare de lângă cetatea Adam,
care este lângă Țartan, iar cele ce se pogoreau spre Marea Câmpiei, care este Marea Sărată, s-au scurs de tot. Poporul a trecut în fața Ierihonului. Preoții care duceau chivotul legământului Domnului s-au oprit pe uscat în mijlocul Iordanului, în timp ce tot Israelul trecea pe uscat, până a isprăvit tot poporul de trecut Iordanul. Capitolul 4. După ce a isprăvit tot poporul de trecut Iordanul, Domnul a zis lui Iosua: ia 12 bărbați din popor, câte un bărbat din fiecare seminție. Dă-le porunca următoare: luați de aici, din mijlocul Iordanului, din locul unde s-au oprit preoții, 12 pietre, pe care să le duceți cu voi și să le puneți în locul unde veți petrece noaptea aceasta. Iosua a chemat pe cei 12 bărbați, pe care i-a ales dintre copiii lui Israel, câte un bărbat de fiecare seminție, și le-a zis: treceți înaintea chivotului Domnului Dumnezeului vostru, în mijlocul Iordanului, și fiecare din voi să ia o piatră pe umăr, după numărul semințiilor copiilor lui Israel, pentru ca acesta să fie un semn de aducere aminte în mijlocul vostru. Când vor întreba copiii voștri într-o zi ce însemnează pietrele acestea pentru voi, să le spuneți: apele Iordanului s-au despicat în două înaintea chivotului legământului Domnului. Când a trecut chivotul Iordanul, apele Iordanului s-au despicat în două și pietrele acestea să fie totdeauna o aducere aminte pentru copiii lui Israel. Copiii lui Israel au făcut așa cum le poruncise Iosua. Au luat 12 pietre din mijlocul Iordanului, cum spusese lui Iosua Domnul, după numărul semințiilor copiilor lui Israel. Le-au luat cu ei și le-au pus în locul unde aveau să rămână peste noapte. Iosua a ridicat și el 12 pietre în mijlocul Iordanului, în locul unde se opriseră picioarele preoților care duceau chivotul legământului. Și ele au rămas acolo până în ziua de azi. Preoții care duceau chivotul au stătut în mijlocul Iordanului până la deplină împlinire a celor ce poruncise lui Iosua Domnul să spună poporului, potrivit cu tot ce poruncise Moise lui Iosua. Și poporul s-a grăbit să treacă. După ce a isprăvit de trecut tot poporul, chivotul Domnului și preoții au trecut înaintea poporului. Fiii lui Ruben, fiii lui Gad și jumătate din seminția lui Manase au trecut înarmați înaintea copiilor lui Israel, cum le spusese Moise. Aproape 40.000 de bărbați pregătiți de război au trecut gata de luptă înaintea Domnului în câmpia Ierihonului. În ziua aceea, Domnul a înălțat pe Iosua înaintea întregului Israel și s-au temut de el cum se temuseră de Moise în toate zilele vieții lui. Domnul a zis lui Iosua: poruncește preoților care duc chivotul mărturiei să iasă din Iordan. Și Iosua a poruncit preoților: ieșiți din Iordan. Când au ieșit preoții care duceau chivotul legământului Domnului din mijlocul Iordanului și când au călcat cu talpa picioarelor pe uscat, apele Iordanului s-au întors la locul lor și s-au revărsat ca mai înainte peste toate malurile lui. Poporul a ieșit din Iordan în ziua a 10-a a lunii întâi și a tăbărât la Gilgal, la marginea de răsărit a Ierihonului. Iosua a ridicat la Gilgal cele 12 pietre pe care le luaseră din Iordan. El a zis copiilor lui Israel: când vor întreba copiii voștri într-o zi pe părinții lor ce însemnează pietrele acestea, să învățați pe copiii voștri și să le spuneți: Israel a trecut Iordanul acesta pe uscat, căci Domnul Dumnezeul vostru a secat înaintea voastră apele Iordanului până ce ați trecut, după cum făcuse Domnul Dumnezeul vostru la Marea Roșie, pe care a secat-o înaintea noastră până am trecut, pentru ca toate popoarele pământului să știe că mâna Domnului este puternică și să vă temeți totdeauna de Domnul Dumnezeul vostru. Capitolul 5. Când au auzit toți împărații amoriților de la apusul Iordanului și toți împărații cananiților de lângă mare că Domnul secase apele Iordanului înaintea copiilor lui Israel până am trecut, li s-a tăiat inima și au rămas îngroziți înaintea copiilor lui Israel. În vremea aceea Domnul a zis lui Iosua: fă-ți niște cuțite de piatră și taie împrejur pe copiii lui Israel a doua oară. Iosua și-a făcut niște cuțite de piatră și a tăiat împrejur pe copiii lui Israel pe dealul Aralot. Iată pricina pentru care i-a tăiat Iosua împrejur.
Tot poporul ieșit din Egipt, bărbații, toți oamenii de luptă muriseră în pustie, pe drum, după ieșirea lor din Egipt. Tot poporul acela ieșit din Egipt era tăiat împrejur. Dar tot poporul născut în pustie, pe drum, după ieșirea din Egipt, nu fusese tăiat împrejur. Căci copiii lui Israel umblaseră 40 de ani prin pustie până la nimicirea întregului neam de oameni, de război, care ieșiseră din Egipt și care nu ascultaseră de glasul Domnului. Domnul le-a jurat că nu-i va lăsa să vadă țara pe care jurase părinților lor că ne-o va da, țară în care curge lapte și miere. În locul lor a ridicat pe copiii lor. Și Iosua i-a tăiat împrejur, căci erau netăiați împrejur pentru că nu-i tăiaseră împrejur pe drum. După ce a isprăvit de tăiat împrejur pe tot poporul, au rămas pe loc în tabără până la vindecare. Domnul a zis lui Iosua: astăzi am ridicat o cara Egiptului de deasupra voastră. Și locului aceluia i-au pus numele Gilgal, prevălire, până în ziua de azi. Copiii lui Israel au tăbărit la Gilgal și au prăznuit Paștele în a 14-a zi a lunii, spre seară în câmpia Ierihonului. A doua zi de Paște au mâncat din grâul țării azim și boabe prăjite. Chiar în ziua aceea au mâncat. Mana a încetat a doua zi de Paște când au mâncat din grâul țării. Copiii lui Israel n-au mai avut mană, ci au mâncat din roadele țării Canaanului în anul acela. Pe când Iosua era lângă Ierihon, a ridicat ochii și s-a uitat. Și iată că un om stătea în picioare înaintea lui, cu sabia scoasă din teacă în mână. Iosua s-a dus spre el și i-a zis: ești dintre ai noștri sau dintre vrăjmașii noștri? El a răspuns: nu, ci eu sunt căpetenia oștirii Domnului și acum am venit. Iosua s-a aruncat cu fața la pământ, s-a închinat și i-a zis: ce spune Domnul meu robului său? Și căpetenia oștirii Domnului a zis lui Iosua: scoateți încălțămintele din picioare, căci locul pe care stai este sfânt. Și Iosua a făcut așa. Capitolul 6. Ierihonul era închis și întărit de teama copiilor lui Israel. Nimeni nu ieșea din el și nimeni nu intra în el. Domnul a zis lui Iosua: iată, dau în mâinile tale Ierihonul și pe împăratul lui, pe vitejii lui ostași. Înconjurați cetatea, voi toți bărbații de război, dând ocol cetății odată. Așa să faci 6 zile. 7 preoți să poarte înaintea chivotului 7 trâmbițe de corn de berbece. În ziua a 7-a să înconjurați cetatea de 7 ori și preoții să sune din trâmbițe. Când vor suna lung din cornul de berbece și când veți auzi sunetul trâmbiței, tot poporul să scoată mari strigăte. Atunci zidul cetății se va prăbuși și poporul să se suie fiecare drept înainte. Iosua, fiul lui Nun, a chemat pe preoți și le-a zis: luați chivotul legământului și 7 preoți să poarte în cele 7 trâmbițe de corn de berbece înaintea chivotului Domnului. Și a zis poporului: porniți, înconjurați cetatea și bărbații înarmați să treacă înaintea chivotului Domnului. După ce a vorbit Iosua poporului, cei 7 preoți care purtau înaintea Domnului cele 7 trâmbițe de corn de berbece au pornit și au sunat din trâmbițe. Chivotul legământului Domnului mergea în urma lor. Bărbații înarmați mergeau înaintea preoților care sunau din trâmbițe și coada oștirii mergea după chivot. În timpul mersului preoții sunau din trâmbițe. Iosua dăduse porunca aceasta poporului: voi să nu strigați, să nu vi se audă glasul și să nu vă iasă o vorbă din gură până în ziua când vă voi spune: strigați. Atunci să strigați. Chivotul Domnului a înconjurat cetatea și i-a dat ocol odată. Apoi au intrat în tabără și au rămas în tabără peste noapte. Iosua s-a sculat cu noaptea în cap și preoții au luat chivotul Domnului. Cei 7 preoți care purtau cele 7 trâmbițe de corn de berbece înaintea chivotului Domnului au pornit și au sunat din trâmbițe. Bărbații înarmați mergeau înaintea lor și coada oștirii venea după chivotul Domnului. În timpul mersului preoții sunau din trâmbițe. Au înconjurat cetatea odată a doua zi. Apoi s-au întors în tabără. Au făcut același lucru timp de 6 zile. În ziua a 7-a s-au sculat în zorii zilei și au înconjurat în același fel cetatea de 7 ori. Aceasta a fost singura zi când au înconjurat cetatea de 7 ori. A 7-a oară, pe când preoții sunau din trâmbițe, Iosua a zis poporului:
Strigați, căci Domnul va da cetatea în mână. Cetatea să fie dată Domnului spre nimicire, ea și tot ce se află în ea. Dar să lăsați cu viață pe curva Rahav și pe toți cei ce vor fi cu ea în casă, pentru că a ascuns pe solii pe care îi trimiseserăm noi. Feriți-vă numai de ceea ce va fi dat spre nimicire, căci dacă veți lua ceva din ceea ce va fi dat spre nimicire, veți face ca tabăra lui Israel să fie dată spre nimicire și o veți nenoroci. Tot argintul și tot aurul, toate lucrurile de aramă și de fier, să fie închinate Domnului și să intre în vistieria Domnului. Poporul a scos strigăte și preoții au sunat din trâmbițe. Când a auzit poporul sunetul trâmbiței, a strigat tare și zidul s-a prăbușit. Poporul s-a suit în cetate, fiecare drept înainte. Au pus mâna pe cetate și au nimicit-o cu desăvârșire, trecând prin ascuțișul săbiei tot ce era în cetate, bărbați și femei, copii și bătrâni, până la boi, oi și măgari. Iosua a zis celor doi bărbați care îi scodiseră țara: intrați în casa curvei și scoateți din ea pe femeia aceea și pe toți a ei, cum i-ați jurat. Tinerii scoadele au intrat și au scos pe Rahav, pe tatăl ei, pe mama ei, pe frații ei și pe toți a ei. Au scos afară pe toți cei din familia ei și i-au așezat afară din tabăra lui Israel. Cetatea au ars-o împreună cu tot ce se afla în ea. Numai argintul, aurul și toate lucrurile de aramă și de fier le-au pus în visteria casei Domnului. Iosua a lăsat cu viață pe curva Rahav, casa tatălui ei și pe toți ai ei. Ea a locuit în mijlocul lui Israel până în ziua de azi, pentru că ascunsese solii pe care îi trimisese Iosua să-i scodească Ierihonul. Atunci a jurat Iosua și a zis: blestemat să fie înaintea Domnului omul care se va scula să zidească din nou cetatea aceasta Ierihonului. Cu prețul întâiului său născut îi va pune temeliile și cu prețul celui mai tânăr fiu al lui îi va așeza porțile. Domnul a fost cu Iosua și i s-a dus vestea în toată țara. Capitolul 7. Copiii lui Israel au păcătuit cu privire la lucrurile date spre nimicire. Acan, fiul lui Carmi, fiul lui Zabdi, fiul lui Zerah, din seminția lui Iuda, a luat din lucrurile date spre nimicire. Și Domnul s-a aprins de mânie împotriva copiilor lui Israel. Iosua a trimis din Ierihon niște bărbați la Ai, care este lângă Bet Aven, la răsărit de Betel, și le-a zis: suiți-vă și iscodiți țara. Și oamenii aceia s-au suit și au iscodit cetatea Ai. S-au întors la Iosua și i-au spus: degeaba mai faci să mai meargă tot poporul. 2 sau 3 mii de oameni vor ajunge ca să bați cetatea Ai. Nu osteni tot poporul, căci oamenii aceia sunt puțini la număr. Aproape 3 mii de oameni au pornit, dar au luat-o la fugă dinaintea oamenilor din Ai. Oamenii din Ai le-au omorât aproape 36 de oameni. I-au urmărit de la poartă până la Șebarim și i-au bătut la vale. Poporul a rămas încremenit și cu inima moale ca apa. Iosua și-a sfâșiat hainele și s-a aruncat cu fața la pământ până seara înaintea chivotului Domnului, el și bătrânii lui Israel, și și-au presărat capul cu țărână. Iosua a zis: ah, Doamne Dumnezeule, pentru ce ai trecut pe poporul acesta Iordanul, ca să ne dai în mâinile amoriților și să ne prăpădești? De-am fi știut să rămânem de cealaltă parte Iordanului. Dar, Doamne, ce voi zice după ce Israel a dat dosul înaintea vrăjmașilor lui? Cananiții și toți locuitorii țării vor afla, ne vor înconjura și ne vor șterge numele de pe pământ. Și ce vei face tu numelui tău celui mare? Domnul a zis lui Iosua: scoală-te! Pentru ce stai culcat astfel pe fața ta? Israel a păcătuit, au călcat legământul meu pe care li l-am dat, au luat din lucrurile date spre nimicire, le-au furat și au mințit și le-au ascuns printre lucrurile lor. De aceea copiii lui Israel nu pot să țină piept vrăjmașilor lor. Vor da dosul în fața vrăjmașilor lor, căci sunt dați spre nimicire. Eu nu voi mai fi cu voi, dacă nu nimiciți ce este dat spre nimicire din mijlocul vostru. Scoală-te, sfințește poporul, spune-le: sfințiți-vă pentru mâine, căci așa zice Domnul Dumnezeul lui Israel: în mijlocul tău este un lucru dat spre nimicire, Israele. Nu vei putea să ții pierd vrăjmașilor tăi până nu veți scoate lucrul dat spre nimicire din mijlocul vostru.
să vă apropiați mâine dimineață după semințiile voastre. Și seminția pe care o va arăta Domnul prin sorți se va apropia pe familii, și familia pe care o va arăta Domnul prin sorți se va apropia pe case, și casa pe care o va arăta Domnul prin sorți se va apropia pe bărbați. Cine va fi arătat prin sorți că a luat din ce era dat spre nimicire, va fi ars în foc, el și tot ce este al lui, pentru că a călcat legământul Domnului și a făcut o mișelie în Israel. Iosua s-a sculat dis de dimineață și a apropiat pe Israel după semințiile lui și a fost arătată prin sorți seminția lui Iuda. A apropiat familiile lui Iuda și a fost arătată prin sorți familia lui Zerah. A apropiat familia lui Zerah pe case și a fost arătată prin sorți casa lui Zabdi. A apropiat casa lui Zabdi pe bărbați și a fost arătat prin sorți Acan, fiul lui Carmi, fiul lui Zabdi, fiul lui Zerah, din seminția lui Iuda. Iosua a zis lui Acan: Fiule, dă slavă Domnului Dumnezeului lui Israel, mărturisește și spune-mi ce ai făcut, nu mi-ascunde nimic. Acan a răspuns lui Iosua și a zis: Este adevărat că am păcătuit împotriva Domnului Dumnezeului lui Israel și iată ce am făcut. Am văzut în pradă o manta frumoasă de șinear, 200 de sicli de argint și o placă de aur în greutate de 50 de sicli. Le-am poftit și le-am luat. Iată, sunt ascunse în pământ în mijlocul cortului meu și argintul este pus sub ele. Iosua a trimis niște oameni care au alergat în cort. Și iată că lucrurile erau ascunse în cortul lui Acan și argintul era sub ele. Le-au luat din mijlocul cortului, le-au adus lui Iosua și tuturor copiilor lui Israel și le-au pus înaintea Domnului. Iosua și tot Israelul împreună cu el au luat pe Acan, fiul lui Zerah, argintul, mantaua, placa de aur, pe fiii și fiicele lui Acan, boii lui, măgarii, oile, cortul lui și tot ce era al lui, și i-au suit în Valea Acor. Iosua a zis: Pentru ce ne-ai nenorocit? Și pe tine te va nenoroci Domnul azi. Și tot Israelul i-a ucis cu pietre. I-au ars în foc, i-au ucis cu pietre și au ridicat peste Acan un morman mare de pietre care se vede până în ziua de azi. Și Domnul s-a întors din iuțimea mâniei lui. Din pricina acestei întâmplări s-a dat până în ziua de azi locului aceluia numele de Vale Acor, turburare. Capitolul 8. Domnul a zis lui Iosua: Nu te teme și nu te spăimânta. Ia cu tine pe toți oamenii de război, scoală-te, suie-te împotriva cetății Ai. Iată că îți dau în mâinile tale pe împăratul din Ai și pe poporul lui, cetatea lui și țara lui. Să faci cetății Ai cum ai făcut Ierihonului și împăratului lui, să păstrați pentru voi numai prada de război și vitele. Pune niște oameni la pândă înapoi a cetății. Iosua s-a sculat cu toți oamenii de război ca să se suie împotriva cetății Ai. A ales 30.000 de bărbați viteji pe care i-a pornit noaptea și le-a dat următoarea poruncă: Ascultați, să vă puneți la pândă înapoi a cetății, să nu vă depărtați mult de cetate și toți să fiți gata. Iar eu și tot poporul care este cu mine ne vom apropia de cetate. Și când vor ieși înaintea noastră, ca întâiași dată, noi o să o luăm la fugă dinaintea lor. Ei ne vor urmări până când îi vom trage departe de cetate, căci vor zice: Fug dinaintea noastră, ca întâiași dată. Și vom fugi dinaintea lor. Voi să ieșiți atunci de la pândă și să puneți mâna pe cetate, și Domnul Dumnezeul vostru o va da în mâinile voastre. După ce veți lua cetatea, să-i puneți foc, să faceți cum a zis Domnul. Aceasta este porunca pe care vă dau. Iosua i-a pornit și s-au dus de s-au așezat la pândă între Betel și Ai, la apus de Ai. Iar Iosua a petrecut noaptea aceea în mijlocul poporului. Iosua s-a sculat dis de dimineață, a cercetat poporul și a pornit împotriva cetății Ai, în fruntea poporului, el și bătrânii lui Israel. Toți oamenii de război care erau cu el s-au suit și s-au apropiat de cetate. Când au ajuns în fața cetății, au tăbărât la miază noapte de Ai, de care erau despărțiți prin vale. Iosua a luat aproape 5.000 de oameni și i-a pus la pândă între Betel și Ai, la apus de cetate. După ce s-a așezat toată tabăra la miază noapte de cetate și cei de pândă la apus de cetate, Iosua a înaintat în noaptea aceea în mijlocul văii. Când a văzut împăratul cetății Ai lucrul acesta, oamenii din Ai s-au sculat în grabă dis de dimineață și au ieșit înaintea lui Israel ca să-l bată. Împăratul s-a îndreptat cu tot poporul lui spre un loc hotărât înspre câmpie
și nu știa că înapoi a cetății o mână de oameni stau la pândă împotriva lui. Iosua și tot Israelul s-au prefăcut că sunt bătuți și au fugit pe drumul dinspre pustie. Atunci tot poporul care era în cetate s-a strâns ca să-i urmărească. Au urmărit pe Iosua și au fost trași departe de cetate. N-a rămas niciun om în Ai și în Betel care să nu fie ieșit împotriva lui Israel. Au lăsat cetatea deschisă și au urmărit pe Israel. Domnul a zis lui Iosua: întinde spre Ai sulița pe care o ai în mână, căci am să o dau în mâna ta. Și Iosua a întins spre cetate sulița pe care o avea în mână. De îndată ce și-a întins mâna, bărbații care stăteau la pândă au ieșit repede din locul unde erau. Au pătruns în cetate, au luat-o și s-au grăbit de i-au pus foc. Oamenii din Ai, uitându-se înapoi, au văzut fumul cetății suindu-se spre cer și n-au mai putut să scape în nicio parte. Poporul care fugea spre pustie s-a întors împotriva celor ce-l urmăreau, căci Iosua și tot Israelul, văzând cetatea luată de cei ce stăteau la pândă și fumul cetății suindu-se în sus, s-au întors și au bătut pe oamenii din Ai. Ceilalți de asemenea le-au ieșit înainte din cetate și oamenii din Ai au fost înconjurați de Israel din toate părțile. Israel i-a bătut fără să lase unul cu viață, nici vreun fugar. Pe împăratul din Ai l-au prins viu și l-au adus la Iosua. După ce a isprăvit Israel de ucis pe toți locuitorii din Ai, în câmp și în pustie, unde îi urmăriseră ei, și după ce toți au fost trecuți în totul prin ascuțișul săbiei, tot Israelul s-a întors la Ai și a trecut cetatea prin ascuțișul săbiei. În totul au fost 12.000 de inși uciși în ziua aceea, bărbați și femei, toți oameni din Ai. Iosua nu și-a tras mâna pe care o ținea întinsă cu sulița până ce toți locuitorii au fost nimiciți cu desăvârșire. Israel a păstrat pentru sine doar vitele și prada din cetatea aceasta, după porunca pe care o dăduse lui Iosua Domnul. Iosua a ars cetatea Ai și a făcut din ea pentru totdeauna un morman de dărâmături, care se vede până în ziua de azi. A spânzurat de un lemn pe împăratul din Ai și l-a lăsat pe lemn până seara. La apusul soarelui, Iosua a poruncit să-i se pogoare trupul de pe lemn. L-au aruncat la intrarea porții cetății și au ridicat pe el o mare grămadă de pietre, care este până în ziua de azi. Atunci Iosua a ridicat un altar Domnului Dumnezeului lui Israel pe muntele Ebal, cum poruncise copiilor lui Israel Moise, robul Domnului, și cum este scris în cartea legii lui Moise. Era un altar de pietre necioplite, peste care nu trecuse fierul. Pe altarul acesta au adus Domnului arderi de tot și jertfe de mulțumiri. Și acolo Iosua a scris pe pietre o copie a legii pe care o scrisese lui Moise înaintea copiilor lui Israel. Tot Israelul, bătrânii, mai mari oastei și judecătorii lui, stăteau de amândouă părțile chivotului, înaintea preoților, din neamul leviților, care duceau chivotul legământului Domnului. Erau de față atât străinii cât și copiii lui Israel, jumătate în dreptul muntelui Garizim și jumătate în dreptul muntelui Ebal, după porunca pe care o dăduse mai înainte Moise, robul Domnului, ca să binecuvinteze pe poporul lui Israel. Iosua a citit apoi toate cuvintele legii, binecuvântările și blestemurile, după cum este scris în cartea legii. N-a rămas nimic din tot ce poruncise Moise pe care să nu-l fi citit Iosua în fața întregii adunări a lui Israel, în fața femeilor, copiilor și străinilor care mergeau în mijlocul lor. Capitolul 9. La auzul acestor lucruri, toți împărații care erau dincoace de Iordan, în munte și în vale, și pe toată coasta mării celei mari, până lângă Liban, hetiții, amoriții, cananiții, fereziții, heviții și ebusiții, s-au unit împreună într-o înțelegere ca să lupte împotriva lui Iosua și împotriva lui Israel. Locuitorii din Gabaon de partea lor, când au auzit ce făcuse Iosua Ierihonului și cetății Ai, au întrebuințat un vicleșug și au pornit la drum cu merinde pentru călătorie. Au luat niște saci vechi pe măgarii lor și niște burdufuri vechi pentru vin, rupte și cârpite, iar în picioare purtau încălțăminte veche și cârpită și erau îmbrăcați cu niște haine vechi pe ei. Iar toată pâinea pe care o aveau pentru hrană era uscată și mucegăise. S-au dus la Iosua în tabără la Gilgal și i-au zis lui și tuturor celor din Israel: noi venim dintr-o țară depărtată. Acum, deci, faceți legământ cu noi.
Bărbații lui Israel au răspuns heviților acestora: poate că voi locuiți în mijlocul nostru, cum să facem legământ cu voi? Ei au zis lui Iosua: noi suntem robii tăi. Și Iosua le-a zis: cine sunteți voi și de unde veniți? Ei au răspuns: robii tăi vin dintr-o țară foarte depărtată, pentru faima Domnului Dumnezeului tău, căci am auzit vorbindu-se de el de tot ce a făcut în Egipt și de ce a făcut celor doi împărați ai amoriților dincolo de Iordan, lui Sihon împăratul Hezbonului și lui Og împăratul Basanului, care era la Aștarot. Și bătrânii noștri și toți locuitorii din țara noastră ne-au zis: luați cu voi merinde pentru călătorie, duceți-vă înaintea lor și spuneți-le: noi suntem robii voștri, acum deci faceți legământ cu noi. Iată pâinea noastră, era caldă când am luat-o ca merinde de acasă, în ziua când am plecat să venim la voi, și acum s-a uscat și s-a mucegăit. Burdufurile acestea de vin, când le-am umplut, erau noi de tot, și iată-le s-au rupt. Hainele și încălțămintea noastră s-au învechit de lungime prea mare a drumului. Bărbații lui Israel au luat din merindele lor și n-au întrebat pe Domnul. Iosua a făcut pace cu ei și a încheiat un legământ prin care trebuia să-i lase cu viață, și căpeteniile adunării le-au jurat lucrul acesta. La 3 zile după încheierea acestui legământ, copiii lui Israel au aflat că erau vecini cu ei și că locuiau în mijlocul lor. Căci copiii lui Israel au plecat și a 3-a zi au ajuns la cetățile lor. Cetățile lor erau Gabaon, Chefira, Beerot și Chiriat Iarim. Dar nu i-au bătut, pentru că fruntașii adunării le juraseră pe Domnul Dumnezeul lui Israel că îi vor lăsa cu viață. Și toată adunarea a cârtit împotriva căpeteniilor. Toate căpeteniile au zis întregii adunări: le-am jurat pe Domnul Dumnezeul lui Israel și acum nu putem să ne atingem de ei. Iată ce le vom face: îi vom lăsa cu viață, ca să n-aducem peste noi mânia Domnului din pricina jurământului pe care l-am făcut. Să trăiască, le-au zis căpeteniile, dar au fost întrebuințați la tăiat lemne și la scos apă pentru toată adunarea, cum le spuseseră căpeteniile. Iosua i-a chemat și le-a vorbit astfel: pentru ce ne-ați înșelat zicând: suntem foarte departe de voi, când voi locuiți în mijlocul nostru? Acum sunteți blestemați și nu veți înceta să fiți în robie, să tăiați lemne și să scoateți apă pentru casa Dumnezeului meu. Ei au răspuns lui Iosua și au zis: robii tăi au auzit de poruncile date de Domnul Dumnezeul tău robului său Moise, ca să vă dea în mână toată țara și să nimicească dinaintea voastră pe toți locuitorii ei. Și venirea voastră a băgat mare frică în noi cu privire la viața noastră. Iată de ce am lucrat așa. Și acum iată-ne în mâinile tale. Fă cu noi ce vei crede că este bine și drept să faci. Iosua le-a făcut așa cum hotărâse. I-a izbăvit din mâna copiilor lui Israel care nu i-au omorât. Dar din ziua aceea i-a pus să taie lemne și să scoată apă pentru adunare și pentru altarul Domnului în locul pe care l-ar alege Domnul, ceea ce fac până în ziua de azi. Capitolul 10. Adoni-Țedec, împăratul Ierusalimului, a aflat că Iosua pusese mâna pe Ai și o nimicise cu desăvârșire, că făcuse cetății Ai și împăratului ei, cum făcuse Ierihonului și împăratului lui, și că locuitorii Gabaonului făcuseră pace cu Israel și erau în mijlocul lor. Atunci a fost foarte mare frică, fiindcă Gabaon era o cetate mare ca una din cetățile împărătești, mai mare chiar decât Ai, și toți bărbații ei erau viteji. Adoni-Țedec, împăratul Ierusalimului, a trimis să spună lui Hoham, împăratul Hebronului, lui Piream, împăratul Iarmutului, lui Iafia, împăratul Lachișului, și lui Debir, împăratul Eglonului: suiți-vă la mine și ajutați-mă ca să batem Gabaonul, căci a făcut pace cu Iosua și cu copiii lui Israel. Cei 5 împărați ai amoriților, împăratul Ierusalimului, împăratul Hebronului, împăratul Iarmutului, împăratul Lachișului și împăratul Eglonului, s-au adunat astfel și s-au suit împreună cu toate oștile lor. Au venit și au tăbărât lângă Gabaon și au început să lupte împotriva lui. Oamenii din Gabaon au trimis să spună lui Iosua în tabăra din Gilgal: nu părăsi pe robii tăi, suie-te la noi în grabă, izbăvește-ne, dă-ne ajutor, căci toți împărații amoriților care locuiesc pe munte s-au strâns împotriva noastră. Iosua s-a suit din Gilgal, el și toți oamenii de război cu el și toți cei viteji. Domnul a zis lui Iosua: nu te teme de ei, căci îi dau în mâinile tale și niciunul din ei nu va putea să stea împotriva ta. Iosua
a venit fără veste peste ei după ce a mers toată noaptea de la Gilgal. Domnul i-a pus în învălmășală dinaintea lui Israel. Și Israel le-a pricinuit o mare înfrângere la Gabaon, i-a urmărit pe drumul care suie la Bet-Horon și i-a bătut până la Azeca și până la Macheda. Pe când fugeau ei dinaintea lui Israel și se pogorau din Bet-Horon, Domnul a făcut să cadă din cer peste ei niște pietre mari până la Azeca și au pierit. Cei ce au murit de pietrele grindinei au fost mai mulți decât cei uciși cu sabia de copiii lui Israel. Atunci Iosua a vorbit Domnului în ziua când a dat Domnul pe amoriți în mâinile copiilor lui Israel și a zis în fața lui Israel: Oprește-te, soare, asupra Gabaonului și tu, lună, asupra văii Aialonului. Și soarele s-a oprit și luna și-a întrerupt mersul, până ce poporul și-a răzbunat pe vrăjmașii lui. Lucrul acesta nu este scris oare în cartea dreptului? Soarele s-a oprit în mijlocul cerului și nu s-a grăbit să apună aproape o zi întreagă. N-a mai fost nici o zi ca aceea, nici înainte, nici după aceea, când Domnul să fie ascultat glasul unui om. Și Domnul lupta pentru Israel. Și Iosua și tot Israelul împreună cu el s-a întors în tabără la Gilgal. Cei 5 împărați au fugit și s-au ascuns într-o peșteră la Macheda. S-a spus lucrul acesta lui Iosua zicând: Cei 5 împărați se află ascunși într-o peșteră la Macheda. Iosua a zis: Prăvăliți niște pietre mari la intrarea peșterii și puneți niște oameni să-i păzească. Și voi nu vă opriți, ci urmăriți pe vrăjmașii voștri și bateți-i pe dinapoi. Nu-i lăsați să intre în cetățile lor, căci Domnul Dumnezeul vostru i-a dat în mâinile voastre. După ce Iosua și copiii lui Israel le-au pricinuit o foarte mare înfrângere și i-au bătut cu desăvârșire, cei ce au putut scăpa au intrat în cetățile întărite. Și tot poporul s-a întors liniștit în tabără la Iosua în Macheda, fără ca cineva să fi crâcnit cu limba lui împotriva copiilor lui Israel. Iosua a zis atunci: Deschideți intrarea peșterii, scoateți afară din ea pe cei 5 împărați și aduceți-i la mine. Ei au făcut așa și au adus la el pe cei 5 împărați pe care îi scoseseră din peșteră: pe împăratul Ierusalimului, pe împăratul Hebronului, pe împăratul Iarmutului, pe împăratul Lachișului și pe împăratul Eglonului. După ce au adus pe acești împărați înaintea lui Iosua, Iosua a chemat pe toți bărbații lui Israel și a zis căpeteniilor oamenilor de război care merseseră cu el: Apropiați-vă și puneți-vă picioarele pe grumajii împăraților acestora. Ei s-au apropiat și au pus picioarele pe grumajii lor. Iosua le-a zis: Nu vă temeți și nu vă spăimântați, ci întăriți-vă și îmbărbătați-vă, căci așa va face Domnul tuturor vrăjmașilor voștri împotriva cărora vă veți lupta. După aceea Iosua i-a lovit și i-a omorât. I-a spânzurat de 5 copaci și au rămas spânzurați de copaci până seara. Pe la apusul soarelui, Iosua a poruncit să-i pogoare din copaci, i-au aruncat în peștera în care se ascunseseră și au pus la intrarea peșterii niște pietre mari care au rămas acolo până în ziua de azi. Iosua a luat Macheda chiar în ziua aceea și a trecut-o prin ascuțișul săbiei. A nimicit cu desăvârșire pe împărat, cetatea și pe toți cei ce se aflau în ea. N-a lăsat să scape niciunul și împăratului din Macheda i-a făcut cum făcuse împăratului Ierihonului. Iosua și tot Israelul împreună cu el a trecut din Macheda la Libna și a dat luptă împotriva Libnei. Domnul a dat-o și pe ea împreună cu împăratul ei în mâinile lui Israel și a trecut-o prin ascuțișul săbiei pe ea și pe toți cei ce se găseau în ea. N-a lăsat să scape niciunul și a făcut împăratului ei cum făcuse împăratului Ierihonului. Iosua și tot Israelul împreună cu el a trecut din Libna în Lachiș, a tăbărât înaintea ei și a început lupta împotriva ei. Domnul a dat cetatea Lachis în mâinile lui Israel, care a luat-o a doua zi și a trecut-o prin ascuțișul săbiei pe ea și pe toți cei ce se aflau în ea, cum făcuse cu Libna. Atunci Horam, împăratul Ghezerului, s-a suit ca să dea ajutor Lachisului. Iosua l-a bătut pe el și pe poporul lui, fără să lase pe cineva să scape. Iosua și tot Israelul împreună cu el a trecut din Lachis la Eglon. Au tăbărât înainte ei și au început lupta. Au luat-o în aceeași zi și au trecut-o prin ascuțișul săbiei, pe ea și pe toți cei ce se aflau în ea. Iosua a nimicit-o cu desăvârșire chiar în ziua aceea, cum făcuse cu Lachis. Iosua și tot Israelul împreună cu el s-a suit din Eglon la Hebron
și au început lupta împotriva lui. L-au luat și l-au trecut prin ascuțișul săbiei, pe el, pe împăratul lui, toate cetățile care țineau de el și pe toți cei ce se aflau în el. Iosua n-a lăsat pe niciunul să scape, cum făcuse cu Eglonul, și l-a nimicit cu desăvârșire împreună cu toți cei ce se aflau în el. Iosua și tot Israelul împreună cu el s-a îndreptat împotriva Debirului și a început lupta împotriva lui. L-a luat pe el, pe împăratul lui, și toate cetățile care țineau de el. Le-au trecut prin ascuțișul săbiei și au nimicit cu desăvârșire pe toți cei ce se aflau în ele, fără să lase să scape vreunul. Iosua a făcut Debirului și împăratului lui cum făcuse Hebronului și cum făcuse Libnei și împăratului ei. Iosua a bătut astfel toată țara, muntele, partea de miază zi, câmpia și costișele, și a bătut pe toți împărații. N-a lăsat să scape nimeni și a nimicit cu desăvârșire tot ce avea suflare, cum poruncise Domnul Dumnezeul lui Israel. Iosua i-a bătut de la Cades Barnea până la Gaza, a bătut toată țara Gosen până la Gabaon. Iosua a luat în același timp pe toți împărații aceia și țara lor, căci Domnul Dumnezeul lui Israel lupta pentru Israel. Și Iosua și tot Israelul împreună cu el s-au întors în tabără la Gilgal. Capitolul 11. Iabin, împăratul Hațorului, auzind de aceste lucruri, a trimis sol la Iobab, împăratul Madonului, la împăratul Shimronului, la împăratul Acșafului, la împărații care erau la miază noapte de munte, în câmpia de la miază zi de Chineret în vale, și pe înălțimile dorului l-a apus. Cananiților de la răsărit și de la apus, amoriților, hetiților, fereziților, iebusiților în munte și heviților la poalele Hermonului, în țara Mitzpa. Au ieșit ei și toate oștirile lor împreună cu ei, alcătuind un popor fără număr, ca nisipul care este pe marginea mării, și având cai și care în foarte mare număr. Toți împărații aceștia au hotărât un loc de întâlnire și au venit de-au tăbărât împreună la apele Merom, ca să lupte împotriva lui Israel. Domnul a zis lui Iosua: nu te teme de ei, căci mâine pe vremea aceasta îi voi da bătuți pe toți înaintea lui Israel. Cailor să le tai vinele picioarelor, iar carele lor să le arzi în foc. Iosua cu toți oamenii lui de război au venit pe neașteptate peste ei la apele Merom și s-au năpustit în mijlocul lor. Domnul i-a dat în mâinile lui Israel. Ei i-au bătut și i-au urmărit până la Sidonul cel Mare, până la Misrefot, Maim, și până în Valea Mitzpa l-a răsărit. I-au bătut fără să lase să scape vreunul. Iosua le-a făcut cum îi spusese Domnul. Cailor le-a tăiat vinele picioarelor, iar carele lor le-a ars în foc. La întoarcere și în același timp, Iosua a luat Hațorul și a trecut prin sabie pe împăratul lui. Hațorul era mai înainte capitala tuturor acestor împărății. Au trecut prin ascuțișul săbiei și au nimicit cu desăvârșire pe toți cei ce se găseau în el. N-a rămas nimic din ce avea suflare de viață și au pus foc Hațorului. Iosua a luat de asemenea toate cetățile împăraților acelora și pe toți împărații lor, i-au trecut prin ascuțișul săbiei și i-a nimicit cu desăvârșire, cum poruncise Moise, robul Domnului. Dar Israel n-a ars niciuna din cetățile așezate pe dealuri, afară numai de Hațor, care a fost ars de Iosua. Copiii lui Israel au păstrat pentru ei toată prada cetăților acelora și vitele, dar au trecut prin ascuțișul săbiei pe toți oamenii până i-au nimicit, fără să lase ceva din ce are suflare de viață. Iosua a împlinit poruncile date de Domnul robului său Moise și de Moise lui Iosua. N-a lăsat nimic neîmplinit din tot ce poruncise lui Moise Domnul. Astfel, Iosua a luat toată țara aceasta, muntele, toată partea de miază zi, toată țara Gosen, valea, câmpia, muntele lui Israel și văile lui, de la muntele cel pleșuv care se înalță spre Seir până la Baal Gad, în valea Libanului, la poalele muntelui Hermon. A luat pe toți împărații lor, i-a bătut și i-a omorât. Războiul pe care l-a purtat Iosua împotriva tuturor acestor împărați a ținut multă vreme. N-a rămas nicio cetate care să fi făcut pace cu copiii lui Israel, afară de heviți care locuiau în Gabaon. Pe toate le-au luat prin luptă. Căci Domnul a îngăduit ca popoarele acelea să-și împietrească inima și să lupte împotriva lui Israel, pentru ca Israel să le nimicească cu desăvârșire, fără să aibă milă de ele, și să le nimicească, după cum poruncise lui Moise Domnul. În același timp,
Iosua a pornit și a nimicit pe Anachim din muntele Hebronului, din Debir, din Anab, din tot muntele lui Iuda și din tot muntele lui Israel. Iosua i-a nimicit cu desăvârșire împreună cu cetățile lor. N-au rămas deloc Anachim în țara copiilor lui Israel. N-au rămas decât la Gaza, la Gat și la Asdod. Iosua a pus stăpânire deci pe toată țara, potrivit cu tot ce spusese lui Moise Domnul. Și Iosua a dat-o de moștenire lui Israel, fiecăruia i-a dat partea lui după semințiile lor. Apoi țara s-a odihnit de război. Capitolul 12. Iată împărații pe care i-au bătut copiii lui Israel și a căror țară au luat-o în stăpânire de cealaltă parte Iordanului, spre răsăritul soarelui, de la pârâul Arnon până la muntele Hermonului, cu toată câmpia de la răsărit. Pe Sihon, împăratul amoriților care locuia la Hezbon. Stăpânirea lui se întindea de la Aroer, care este pe malul pârâului Arnon, și de la mijlocul pârâului peste jumătate din Galaad, până la pârâul Iaboc, hotarul copiilor lui Amon. De la câmpie până la Marea Chineret, la răsărit, și până la Marea Câmpiei, care este Marea Sărată, la răsărit, spre Bet Yeșimot. Și de la miază zi, sub poalele muntelui Pisga. Pe Og, împăratul Basanului, singura rămășiță a refaimiților, care locuiau la Aștarot și la Edrei. Stăpânirea lui se întindea peste muntele Hermonului, peste Salca, peste tot Basanul, până la hotarul Gheșuriților și Maacatiților, și peste jumătate din Galaad, hotarul lui Sihon, împăratul Hezbonului. Moise, robul Domnului, și copiii lui Israel i-au bătut, și Moise, robul Domnului, le-a dat țara lor în stăpânirea rubeniților, gadiților și la jumătate din seminția lui Manase. Iată împărații pe care i-au bătut Iosua și copiii lui Israel dincoace de Iordan, la Apus, de la Baal Gad în Valea Libanului, până la muntele cel pleșuv, care se înalță spre Seir. Iosua a dat țara lor în stăpânire semințiilor lui Israel, fiecăreia i-a dat partea ei, în munte, în vale, în câmpie, pe costișă, în pustie și în parte de miază zi țara hetiților, amoriților, cananiților, fereziților, heviților și iebusiților. Împăratul Ierihonului unul, împăratul din Ai lângă Betel unul, împăratul Ierusalimului unul, împăratul Hebronului unul, împăratul Iarmutului unul, împăratul din Lachis unul, împăratul Eglonului unul, împăratul Gezerului unul, împăratul Debirului unul, împăratul Gederului unul, împăratul din Horma unul, împăratul Aradului unul, împăratul Libnei unul, împăratul Adulamului unul, împăratul din Macheda unul, împăratul Betelului unul, împăratul Tapuahului unul, împăratul Heferului unul, împăratul Afecului unul, împăratul Lașaronului unul, împăratul Madonului unul, împăratul Hațorului unul, împăratul Shimron Meronului unul, împăratul Acșafului unul, împăratul Taanacului unul, împăratul din Megido unul, împăratul din Chedeș unul, împăratul Iocneamului la Carmel unul, împăratul Dorului pe înălțimile Dorului unul, împăratul Goimului lângă Gilgal unul, împăratul din Tirța unul, peste tot, 31 de împărați. Capitolul 13. Iosua era bătrân, înaintat în vârstă. Domnul i-a zis atunci: tu ai îmbătrânit, ai înaintat în vârstă și țara care îți mai rămâne de supus este foarte mare. Iată țara care mai rămâne, toate ținuturile filistenilor și tot ținutul gheșuriților, de la Shihor, care curge înaintea Egiptului, până la hotarul Ecronului la miază noapte, ținut care trebuie socotit drept cananit și care este stăpânit de cei 5 domnitori ai filistenilor, cel din Gaza, cel din Asdod, cel din Ascalon, cel din Gat și cel din Ecron și de aviți. Începând de la miază zi, toată țara cananiților și Meara, care este a sidoniților, până la Afec, până la hotarul amoriților. Țara ghibliților și tot Libanul spre răsăritul soarelui, de la Baal Gad, la poalele muntelui Hermon, până la intrarea Hamatului. Toți locuitorii de pe munte, de la Liban până la Misrefot Maim, toți sidoniții. Eu îi voi zgoni dinaintea copiilor lui Israel. Dă numai țara aceasta de moștenire prin sorți lui Israel, cum ți-am poruncit. Și împarte acum țara aceasta ca moștenire între cele 9 seminții și între jumătate din seminția lui Manase. Rubeniții și gadiții cu cealaltă jumătate din seminția lui Manase și-au primit moștenirea pe care le-a dat-o Moise de cealaltă parte a Iordanului, la răsărit, cum le-a dat-o Moise, robul Domnului. De la Aroer, care este pe malurile pârâului Arnon, și de la cetatea care este în mijlocul văii, toată câmpia Medeba până la Dibon.
toate cetățile lui Sihon, împăratul amoriților, care domnea la Hesbon, până la hotarul copiilor lui Amon. Galaadul, ținutul gheșuriților și al maacatiților, tot muntele Hermonului și tot Basanul până la Salca. Toată împărăția lui Og în Basan, care domnea în Aștarot și în Edrei, și care era singura rămășiță a refaimiților. Moise a bătut pe acești împărați și i-a izgonit. Dar copiii lui Israel n-au izgonit pe gheșuriți și pe maacatiți, care au locuit în mijlocul lui Israel până în ziua de azi. Seminția lui Levi a fost singura căreia Moise nu i-a dat parte de moștenire. Jertfele mistuite de foc înaintea Domnului Dumnezeului lui Israel, aceasta a fost moștenirea lui, cum îi spusese el. Moise dăduse seminției fiilor lui Ruben o parte de moștenire după familiile lor. Ei au avut ca ținut al lor, de la Aroer, care este pe malurile pârâului Arnon, și cetatea care este în mijlocul văii, toată câmpia de lângă Medeba, Hesbonul și toate cetățile lui din câmpie, Dibonul, Bamot Baal, Bet Baal Meon, Iahaț, Chedemot, Mefaat, Chiriataim, Sibma, Țeret Hașahar, pe muntele văii, Bet Peor, poalele muntelui Pisga, Bet Ieșimot, toate cetățile câmpiei și toată împărăția lui Sihon, împăratul amoriților, care domnea la Hesbon. Moise îl bătuse pe el și pe domnitorii Madianului, pe Evi, Rechem, Țur, Hur și Reba, domnitori care se trăgeau din Sihon și care locuiau în țară. Între cei pe care i-au ucis copiii lui Israel, nimiciseră cu sabia și pe ghicitorul Balaam, fiul lui Beor. Hotarul ținutului fiilor lui Ruben era Iordanul. Aceasta este moștenirea fiilor lui Ruben după familiile lor, cetățile și satele lor. Moise dăduse seminției lui Gad, fiilor lui Gad, o parte de moștenire, după familiile lor. Ținutul lor a fost Iaezerul, toate cetățile Galaadului, jumătate din țara copiilor lui Amon până la Aroer, față în față cu Raba, de la Hesbon până la Ramat Mitzpe și Betonim, de la Mahanaim până la hotarul Debirului, și în față Bet Haram, Bet Nimra, Sucot și Țafon, rămășiță din împărăția lui Sihon, împăratul Hesbonului, având ca hotar Iordanul până la marginea mării Chineret, de cealaltă parte a Iordanului la răsărit. Aceasta este moștenirea fiilor lui Gad, după familiile lor, cetățile și satele lor. Moise dăduse la jumătate din seminția lui Manase, fiilor lui Manase, o parte de moștenire după familiile lor. Ținutul lor a fost, de la Mahanaim, tot Basanul, toată împărăția lui Og, împăratul Basanului, și toate târgușoarele lui Iair în Basan, 60 de cetăți. Jumătate din Galaad, Aștarot și Edrei, cetăți din împărăția lui Og în Basan, au căzut fiilor lui Machir, fiul lui Manase, adică la jumătate din fiii lui Machir după familiile lor. Acestea sunt părțile de moștenire pe care le-a dat Moise când era în câmpia Moabului, de cealaltă parte a Iordanului, în fața Ierihonului, la răsărit. Moise n-a dat nicio moștenire seminției lui Levi. Domnul Dumnezeul lui Israel este moștenirea lui, cum îi spusese el. Capitolul 14. Iată locurile pe care le-au primit copiii lui Israel ca moștenire în țara Canaanului, pe care li le-au împărțit între ei preotul Eleazar, Iosua fiul lui Nun și căpeteniile de familie ale seminților copiilor lui Israel. Împărțirea s-a făcut prin sorți, cum poruncise Domnul prin Moise, pentru cele 9 seminții și jumătate. Căci Moise dăduse o moștenire celor 2 seminții și jumătate de cealaltă parte Iordanului. Dar leviților nu le dăduse moștenire printre ei. Fiii lui Iosif alcătuiau 2 seminții, Manase și Efraim, și leviților nu li s-a dat parte în țară, afară de cetățile pentru locuit, cu locurile goale din prejurul lor pentru turmele și averile lor. Copiii lui Israel au făcut întocmai după poruncile pe care le dăduse lui Moise Domnul și au împărțit țara. Fiii lui Iuda s-au apropiat de Iosua la Gilgal și Caleb, fiul lui Efune, Chenizitul, i-a zis: Știi ce a spus Domnul lui Moise, omul lui Dumnezeu, cu privire la mine și cu privire la tine la Cades Barnea? Eram în vârstă de 40 de ani când m-a trimis Moise, robul Domnului, din Cades Barnea, ca să izgonesc țara, și i-am adus știri, așa cum îmi spunea inima mea curată. Frații mei care se suiseră împreună cu mine au tăiat inima poporului, dar eu am urmat în totul calea Domnului Dumnezeului meu. Și în ziua aceea Moise a jurat și a zis: Țara în care a călcat piciorul tău va fi moștenirea ta pe vecie, pentru tine și pentru copiii tăi,
pentru că ai urmat în totul voia Domnului Dumnezeului meu. Acum iată că Domnul m-a ținut în viață, cum a spus. Sunt 45 de ani de când vorbea Domnul astfel prin Moise, când umbla Israel prin pustie. Și acum iată că azi sunt în vârstă de 85 de ani. Și astăzi sunt tot așa de tare ca în ziua când m-a trimis Moise. Am tot atâta putere cât aveam atunci, fie pentru luptă, fie pentru ca să merg în fruntea voastră. Dăm dar muntele acesta despre care a vorbit Domnul pe vremea aceea, căci ai auzit atunci că acolo sunt Anachim și că sunt cetăți mari și întărite. Domnul va fi poate cu mine și îi voi izgoni, cum a spus Domnul. Iosua a binecuvântat pe Caleb, fiul lui Iefune, și i-a dat ca moștenire Hebronul. Astfel Caleb, fiul lui Iefune, chenizitul, a avut de moștenire până în ziua de azi Hebronul, pentru că urmase în totul calea Domnului Dumnezeului lui Israel. Hebronul se chema mai înainte Chiriat Arba. Arba fusese omul cel mai mare dintre Anachim și țara s-a odihnit de război. Capitolul 15. Partea căzută prin sorți seminției fiilor lui Iuda după familiile lor se întindea spre hotarul Edomului până la pustia Țin, la miază zi. Acesta a fost hotarul cel mai de miază zi. Astfel, hotarul lor de miază zi pornea de la capătul Mării Sărate, de la sânul care caută spre miază zi. Ieșea spre miază zi de suișul Acrabim, trecea prin Țin și se suia la miază zi de Cades Barnea. Și de acolo trecea înainte prin Hețron, suia spre Adar și se întorcea spre Carcaa. Trecea apoi prin Ațmon, mergea până la pârâul Egiptului și ieșea la mare. Acesta să vă fie hotarul de miază zi. Hotarul de răsărit era Marea Sărată până la îmbucătura Iordanului. Hotarul de miază noapte pornea de la sânul mării care este la îmbucătura Iordanului. Suia spre Bet Hogla, trecea pe la miază noapte de Bet Araba și se ridica până la piatra lui Bohan, fiul lui Ruben. Suia mai departe la Debir, la o depărtare bunicică de Valea Acor, și se îndrepta spre miază noapte înspre Gilgal, care este în fața suișului Adumim, la miază zi de pârâu. Trecea pe lângă apele En Shemesh și mergea până la En Roguel. Suia de acolo prin Valea Ben Hinom, înspre miază zi de Iebus, care este Ierusalimul. Apoi se ridica până în vârful muntelui, care este în dreptul văii Hinom la Apus, și la capătul văii Refaimiților la miază noapte. Din vârful muntelui, hotarul se întindea până la izvorul apelor Neftoah. Ieșea la cetățile muntelui Efron și trecea prin Baala sau Chiriat Iarim. Din Baala se întorcea la Apus spre muntele Seir, trecea prin partea de miază noapte a muntelui Iarim sau Chesalon, se pogora la Bet Shemesh și trecea prin Timna. Apoi ieșea în latura de miază noapte a Ecronului, se întindea spre Shicron, trecea prin muntele Baala, ajungea până la Iapneel și ieșea la mare. Hotarul de Apus era marea cea mare și țărmul ei. Acestea au fost de jur împrejur hotarele fiilor lui Iuda după familiile lor. Lui Caleb, fiul lui Iefune, i-au dat o parte în mijlocul fiilor lui Iuda, cum poruncise lui Iosua Domnul. Lui i-au dat Chiriat Arba, adică Hebronul. Arba era tatăl lui Anac. Caleb a izgonit de acolo pe cei 3 fii al lui Anac, Șeșai, Ahiman și Talmai, copiii lui Anac. De acolo s-au suit împotriva locuitorilor Debirului. Debirul se numea mai înainte Chiriat Șefer. Caleb a zis, celui ce va bate cetatea Chiriat Sefer și o va lua, îi voi da de nevastă pe fiica mea Axa. Otniel, fiul lui Kenaz, fratele lui Caleb, a pus mâna pe ea și Caleb i-a dat de nevastă pe fiica sa Axa. După ce a intrat ea la Otniel, l-a sfătuit să ceară de la tatăl ei un ogor. Ea s-a pogorât de pe măgarul ei și Caleb i-a zis, ce vrei? Ea a răspuns, fă-mi un dar, căci mi-ai dat un pământ secetos, dă-mi și izvoare de apă. Și el i-a dat izvoarele de sus și izvoarele de jos. Aceasta a fost moștenirea fiilor lui Iuda după familiile lor. Cetățile așezate în ținutul de la miază zi, la marginea cea mai depărtată a seminției fiilor lui Iuda, spre hotarul Edomului, erau Cabțeel, Eder, Iagur, China, Dimona, Adada, Chedesh, Hațor, Itnan, Zif, Telem, Bealot, Hațor Hadata, Cheriot Hețron, care este Hațor, Amam, Shema, Molada, Hațar Gada, Heșmon, Bet Palet, Hațar Shual, Beersheba, Biziotia, Baala, Iim, Ațem,
Eltolad, Chesil, Horma, Țiclag, Madmana, Sansana, Lebaot, Shilhim, Ain și Rimon. Toate cetățile 29 împreună cu satele lor. În câmpie, Eștaol, Țorea, Așna, Zanoah, En-Ganim, Tapuah, Enam, Yarmut, Adulam, Soco, Azeca, Sharaim, Aditaim, Gedera și Gederotaim. 40 de cetăți și satele lor. Țenan, Hadasha, Migdal Gad, Dilean, Mitzpe, Iocteel, Lachis, Boțcat, Eglon, Cabon, Lahmas, Chitliș, Gederot, Bet Dagon, Naama și Macheda. 16 cetăți și satele lor. Libna, Eter, Așan, Yiftah, Așna, Nețib, Cheila, Akzib și Mareșa. 9 cetăți și satele lor. Ecron, cetățile și satele lui. De la Ecron și la Apus, toate cetățile de lângă Asdod și satele lor. Asdod, cetățile și satele lui. Gaza, cetățile și satele ei, până la pârâul Egiptului și la Marea cea Mare, care slujește ca hotar. În munte, Shamir, Iatir, Soco, Dana, Chiriat Sana, care este Debirul, Anab, Eștemo, Anim, Gosen, Holon și Gilo, 11 cetăți și satele lor. Arab, Duma, Eșean, Janum, Bet Tapuah, Afeca, Humta, Chiriac Arba, care este Hebronul, și Țior, 9 cetăți și satele lor. Maon, Carmel, Zif, Iuta, Izrael, Iocdeam, Zanoah, Cain, Gibea și Timna, 10 cetăți și satele lor. Halhul, Bet Țur, Gedor, Maarat, Bet Anot și Eltecon, 6 cetăți și satele lor. Chiriat Baal, care este Chiriat Iarim, și Raba, 2 cetăți și satele lor. În pustie, Bet Araba, Midin, Secaca, Nibșan, Ir Hamelah, En-Gedi, 6 cetăți și satele lor. Fiii lui Iuda n-au putut izgoni pe iebusiții care locuiau la Ierusalim, și iebusiții au locuit cu fiii lui Iuda la Ierusalim până în ziua de azi. Capitolul 16. Partea căzută la sorți fiilor lui Iosif se întindea de la Iordan, lângă Ierihon, spre apele Ierihonului la răsărit. Hotarul urma pustia care se ridică de la Ierihon la Betel prin munte. Mergea mai departe de la Betel la Luz și trecea spre hotarul archiților prin Atarot. Apoi se pogora la Apus, spre hotarul Iafletiților, până la hotarul Bet-Horonului de jos și până la Gezer, ieșind la mare. Acolo și-au primit moștenirea fiii lui Iosif, Manase și Efraim. Iată hotarele fiilor lui Efraim după familiile lor. Hotarul moștenirilor era la răsărit, Atarot Adar, până la Bet-Horonul de sus. Ieșea spre mare la Micmetat în partea de miază noapte, se întorcea la răsărit până la Taanat Silo și trecea înspre răsărit prin Ianoah. Din Ianoah pogora la Atarot și la Naarata, atingea Ierihonul și mergea până la Iordan. Din Tapuah mergea spre Apus până la pârâul Cana și ieșea la mare. Aceasta a fost moștenirea seminției fiilor lui Efraim după familiile lor. Fiii lui Efraim aveau și cetăți deosebite în mijlocul moștenirii fiilor lui Manase, toate cu satele lor. Ei n-au izgonit pe cananiții care locuiau în Gezer și cananiții au locuit în mijlocul lui Efraim până în ziua de azi, dar au fost puși să plătească un bir. Capitolul 17. O parte a căzut prin sorți seminției lui Manase, căci el era întâiul născut al lui Iosif. Machir, întâiul născut al lui Manase și tatăl lui Galaad, avusese Galaadul și Basanul pentru că era un bărbat de război. Au dat prin sorți o parte celorlalți fiei lui Manase după familiile lor, fiilor lui Abiezer, fiilor lui Helec, fiilor lui Asriel, fiilor lui Sihem, fiilor lui Hefer, fiilor lui Shemida. Aceștia sunt copiii de parte bărbătească ai lui Manase, fiul lui Iosif după familiile lor. Zelofhad, fiul lui Hefer, fiul lui Galad, fiul lui Machir, fiul lui Manase, n-a avut fii, dar a avut fiice ale căror nume sunt acestea: Mahla, Noa, Hogla, Milca și Tirța. Ele s-au înfățișat înaintea preotului Eleazar, înaintea lui Iosua, fiul lui Nun, și înaintea mai marilor, și au zis: Domnul a poruncit lui Moise să ne dea o moștenire între frații noștri. Și li s-a dat, după porunca Domnului, o moștenire între frații tatălui lor. Au căzut 10 părți lui Manase, afară de țara Galaadului și a Basanului, care este de cealaltă parte a Iordanului.
căci fetele lui Manase au avut o moștenire între fiii lui și țara Galaadului a fost pentru ceilalți fii ai lui Manase. Hotarul lui Manase se întindea de la Asher până la Micmetat, care este la răsărit de Sihem, și ducea la dreapta până la locuitorii din En-Tapuah. Țara Tapuahului era a fiilor lui Manase, dar Tapuahul de pe hotarul lui Manase era al fiilor lui Efraim. Hotarul se pogora până la pârâul Cana, la miază zi de pârâu. Cetățile acestea ale lui Efraim erau în mijlocul cetăților lui Manase. Hotarul lui Manase era pe partea de miază noaptea pârâului și ieșea la mare. Ținutul de la miază zi era al lui Efraim, cel de la miază noaptea lui Manase, și marea le sluja ca hotar. La miază noapte se întâlneau cu Asher și la răsărit cu Isahar. Manase stăpânea în Isahar și în Asher, Bet-Shean cu satele lui, Ibleam cu satele lui, locuitorii Dorului cu satele lui, locuitorii din Endor cu satele lui, locuitorii din Taanac cu satele lui și locuitorii din Megiddo cu satele lui, cele trei înălțimi. Fiii lui Manase n-au putut să izgonească pe locuitorii din aceste cetăți și cananiții au izbutit astfel să rămână în țara aceasta. Când copiii lui Israel au fost destul de tari, au supus pe cananiți la un bir, dar nu i-au izgonit. Fiii lui Iosif au vorbit lui Iosua și i-au zis: pentru ce ne-ai dat de moștenire numai un sorț și numai o parte, când noi suntem un popor mare la număr și Domnul ne-a binecuvântat până acum? Iosua le-a zis: dacă sunteți un popor mare la număr, suiți-vă în pădure și tăiați-o ca să vă faceți loc în țara fereziților și a refaimiților, fiindcă muntele lui Efraim este prea strâmb pentru voi. Fiii lui Iosif au zis: muntele nu ne va ajunge și toți cananiții care locuiesc în vale, cei ce sunt la Bet-Shean și în satele lui, și cei ce sunt în valea lui Israel, au cară de fier. Iosua a zis casei lui Iosif, lui Efraim și lui Manase: voi sunteți un popor mare la număr și puterea voastră este mare, nu veți avea un singur sorț, ci veți avea muntele, căci veți tăia pădurea și ieșirile ei vor fi ale voastre, și veți izgoni pe cananiți cu toate carele lor de fier și cu toată tăria lor. Capitolul 18. Toată adunarea copiilor lui Israel s-a strâns la Silo și au așezat acolo cortul întâlnirii. Țara era supusă înaintea lor. Mai rămâneau 7 seminții ale copiilor lui Israel care nu-și primiseră încă parte de moștenire. Iosua a zis copiilor lui Israel: până când vă veți lenevi să mergeți să luați în stăpânire țara pe care v-a dat-o Domnul, Dumnezeul părinților voștri? Alegeți 3 bărbați de fiecare seminție și îi voi porni, să se scoale, să străbată țara, să facă un plan în vederea împărțelii și să se întoarcă la mine. Să o împartă în 7 părți. Iuda să rămână în hotarele lui la miază zi și casa lui Iosif să rămână în hotarele ei la miază noapte. Voi, dar, să faceți un plan al țării împărțit în 7 părți și să mi-l aduceți aici. Voi arunca sorțul pentru voi înaintea Domnului Dumnezeului nostru. Dar leviții să n-aibă parte în mijlocul vostru, căci moștenirea lor este preoția Domnului. Și Gad, Ruben și jumătate din seminția lui Manase și-au primit moștenirea pe care le-a dat-o Moise, robul Domnului, de cealaltă parte a Iordanului, la răsărit. Când s-au sculat bărbații și au pornit să facă planul țării, Iosua le-a dat porunca aceasta: duceți-vă, străbateți țara, faceți-mi un plan și întoarceți-vă la mine. Apoi eu voi arunca pentru voi sorțul înaintea Domnului la Silo. Bărbații aceștia au plecat, au străbătut țara și au făcut planul după cetăți, într-o carte, împărțind-o în 7 părți, și s-au întors la Iosua în tabără la Silo. Iosua a aruncat înaintea Domnului sorți pentru ei la Silo și a împărțit țara între copiii lui Israel, dând fiecăruia partea lui. Sorțul a căzut pe seminția fiilor lui Beniamin după familiile lor, și partea care le-a căzut prin sorți își avea hotarele între fiii lui Iuda și fiii lui Iosif. Înspre miază noapte, hotarul lor pornea de la Iordan. Suia pe la miază noapte de Ierihon, se ridica în munte spre apus și ieșea în pustia Bet-Aven. De acolo trecea prin Luz, la miază zi de Luz, adică Betel, și se pogora la Atarot Adar, peste muntele care este la miază zi de Bet-Horonul de jos. Înspre apus, hotarul mergea și se întorcea pe la miază zi de muntele care este în fața Bet-Horonului. Mergea spre miază zi și ieșea la Chiriat Baal, care este Chiriat Iarim, cetatea fiilor lui Iuda. Aceasta era partea de apus. Partea de miază zi începea de la capătul Chiriat Iarimului.
Hotarul mergea spre apus până la izvorul apelor Neftoahului. Se pogora pe la capătul muntelui care este în fața văii Bet Hinom, în valea Refaimiților la miază noapte. Se pogora prin valea Hinom pe partea de miază zi a Iebusiților până la En Roguel. Se îndrepta spre miază noapte la En Shemesh, apoi la Gelilot, care este în fața suișului Adumim, și se pogora pe la piatra lui Bohan, fiul lui Ruben. Trecea pe partea de miază noapte în fața Arabei, se pogora pe la Araba, mergea înainte pe partea de miază noapte la Bet Hogla și ieșea la sânul de miază noapte al Mării Sărate, spre îmbucătura Iordanului la miază zi. Acesta era hotarul de miază zi. Înspre răsărit, hotarul îl făcea Iordanul. Aceasta a fost moștenirea fiilor lui Beniamin după familiile lor, cu hotarele ei de jur împrejur. Cetățile seminției fiilor lui Beniamin după familiile lor erau Ierihonul, Bet Hogla, Emek Chețit, Bet Araba, Țemaraim, Betel, Avim, Para, Ofra, Chefar Amonai, Ofni și Gheba, 12 cetăți și satele lor. Gavaon, Rama, Beerot, Mitzpe, Chefira, Moța, Rechem, Ierpeel, Țareala, Țela, Elef, Iebus, adică Ierusalimul, Gibeat și Chiriat, 14 cetăți și satele lor. Aceasta a fost moștenirea fiilor lui Beniamin după familiile lor. Capitolul 19. A doua parte a căzut prin sorți lui Simeon, seminției fiilor lui Simeon după familiile lor. Moștenirea lor era în mijlocul moștenirii fiilor lui Iuda. Ei au avut în moștenirea lor Bersheba, Sheba, Molada, Hațar Shual, Bala, Ațem, Eltolad, Betul, Horma, Țiglag, Bet Marcabot, Hațar Susa, Bet Lebaot și Sharuhen, 13 cetăți și satele lor. Ain, Rimon, Țiglag, Bet Marcabot, Hațar Susa, Bet Lebaot și Sharuhen, 13 cetăți și satele lor. Ain, Rimon, Eter și Așan, 4 cetăți și satele lor. Și toate satele din împrejurimile acestor cetăți, până la Baalat Beer, care este ramatul de miază zi. Aceasta a fost moștenirea seminției fiilor lui Simeon după familiile lor. Moștenirea fiilor lui Simeon a fost luată din partea de moștenire a fiilor lui Iuda, căci partea fiilor lui Iuda era prea mare pentru ei și de aceea fiii lui Simeon și-au primit pe a lor în mijlocul moștenirii lor. A treia parte a căzut prin sorți fiilor lui Zabulon după familiile lor. Hotarul moștenirii lor se întindea până la Sarid. La apus se suia spre Mareala și atingea Dabeșet. Apoi pârâul care curge înaintea Iocneamului. Din Sarid se întorcea spre răsărit, spre răsăritul soarelui, până la hotarul Chislot Taborului. Mergea înainte la Dabrat și suia la Iafia. De acolo trecea la răsărit, prin Ghita Hefer, prin Ita Cațin, mergea la Rimon și se întorcea până la Nea. Se întorcea apoi înspre miază noapte spre Hanaton și ieșea la valea Iftah El. Cuprindea Catat, Nahalal, Shimron, Ideala, Betleem, 12 cetăți și satele lor. Aceasta a fost moștenirea fiilor lui Zabulon, după familiile lor, cetățile acestea și satele lor. A patra parte a căzut prin sorți lui Isahar, fiilor lui Isahar, după familiile lor. Hotarul lor trecea prin Israel, Chesulot, Sunem, Hafaraim, Shion, Anaharat, Rabit, Kishion, Abeț, Remet, Enganim, Enhada și Bet Pațeț. Atingea Taborul, Shahațima, Bet Shemesh și ieșea la Iordan, 16 cetăți și satele lor. Aceasta a fost moștenirea seminției fiilor lui Isahar, după familiile lor, cetățile acestea și satele lor. A cincea parte a căzut prin sorți seminției fiilor lui Asher, după familiile lor. Hotarul lor trecea prin Helcat, Hali, Beten, Akshaf, Alamelec, Amead și Mișeal. Atingea spre apus Carmelul și Shihor Libnat. Apoi se întorcea înspre răsărit la Bet Dagon, se atingea de Zabulon și de valea Iftah El, la miază noapte de Bet Emek și Neiel, și se întindea spre Cabul, la stânga, și spre Ebron, Rehob, Hamon și Cana, până la Sidonul cel Mare. Se întorcea apoi spre Rama, până la cetatea cea tare a Tirului, și spre Hosa, și ieșea la mare prin ținutul Achzib. Cuprindea Uma,
Afec și Rehob, 21 de cetăți și satele lor. Aceasta a fost moștenirea seminției fiilor lui Așer după familiile lor, cetățile acestea și satele lor. A 6-a parte a căzut prin sorți fiilor lui Neftali după familiile lor. Hotarul lor se întindea de la Helef, de la Alon, prin Țaananim, Adamine Cheb și Abneel, până la Lacum și ieșea la Iordan. Se întorcea spre Apus la Aznot Tabor și de acolo mergea înainte la Hucoc. Se atingea de Zabulon înspre miază zi, de Așer înspre Apus și de Iuda. Înspre răsărit era Iordanul. Cetățile tari erau Țidim, Țer, Hamat, Racat, Chineret, Adama, Rama, Hațor, Chedeș, Edrei, En-Hațor, Ireon, Migdal-El, Horem, Bet-Anat și Bet-Shemesh, 19 cetăți și satele lor. Aceasta a fost moștenirea seminției fiilor lui Neftali după familiile lor, cetățile acestea și satele lor. A 7-a parte a căzut prin sorți seminției fiilor lui Dan după familiile lor. Hotarul moștenirii lor era Țorea, Eștaol, Irșemeș, Șaalabin, Aialon, Iitla, Elon, Timnata, Ecron, Elteche, Gibeton, Baalat, Yehud, Beneberac, Gat-Rimon, Meiarcon și Racon, cu hotarul care este față în față cu Iafo. Ținutul fiilor lui Dan se întindea și în afară de acestea. Fiii lui Dan s-au suit și s-au luptat împotriva lui Leșem. Au pus mâna pe el și l-au trecut prin ascuțișul săbiei. Au pus stăpânire pe el, s-au așezat în el și l-au numit Dan, după numele tatălui lor, Dan. Aceasta a fost moștenirea seminției fiilor lui Dan, după familiile lor, cetățile acestea și satele lor. După ce au isprăvit de împărțit țara după hotarele ei, copiii lui Israel au dat lui Iosua, fiul lui Nun, o moștenire în mijlocul lor. După porunca Domnului, i-au dat cetatea pe care o cerea el, Timnat Serah, în muntele lui Efraim. El a zidit cetatea din nou și și-a așezat locuința acolo. Acestea sunt moștenirile pe care le-au împărțit preotul Eleazar, Iosua fiul lui Nun și căpeteniile de familie ale semințiilor copiilor lui Israel, prin sorți înaintea Domnului, la Silo, la ușa cortului întâlnirii. Astfel au isprăvit ei împărțirea țării. Capitolul 20. Domnul a vorbit lui Iosua și a zis: vorbește copiilor lui Israel și spune-le: hotărâți-vă cum v-am poruncit prin Moise, cetăți de scăpare, unde se poate fugi ucigașul care va omorî pe cineva fără voie, fără să aibă de gând să-l omoare. Ele să vă fie un loc de scăpare împotriva răzbunătorului sângelui. Ucigașul să fugă într-una din aceste cetăți, să se oprească la intrarea porții cetății și să spună întâmplarea lui bătrânilor cetății aceleia. Ei să-l primească la ei în cetate și să-i dea o locuință, ca să locuiască împreună cu ei. Dacă răzbunătorul sângelui îl va urmări, ei să nu dea pe ucigaș în mâinile lui, căci fără să vrea a omorât pe aproapele lui și fără să-i fi fost vrășmaș mai înainte. El să rămână în cetatea aceasta până se va înfățișa înaintea adunării, ca să fie judecat, până la moartea marelui preot care va fi atunci în slujbă. Atunci, ucigașul să se întoarcă și să intre iarăși în cetatea și în casa lui, în cetatea de unde fugise. Ei au pus deoparte Chedeșul în Galileea, în muntele lui Neftali, Sihemul în muntele lui Efraim și Chiriat Arba sau Hebronul în muntele lui Iuda. Și de cealaltă parte Iordanului, la răsăritul Ierihonului, a ales Bețerul în pustie, în câmpie, în seminția lui Ruben, Ramot în Galaad, în seminția lui Gad, și Golan în Basan, în seminția lui Manase. Acestea au fost cetățile hotărâte pentru toți copiii lui Israel și pentru străinul care locuiește în mijlocul lor, pentru ca cel ce va ucide pe cineva fără voie să poată fugi în ele și să nu moară ucis de mâna răzbunătorului sângelui, înainte de a se înfățișa înaintea adunării. Capitolul 21. Căpeteniile de familie ale leviților s-au apropiat de preotul Eleazar, de Iosua fiul lui Nun și de căpeteniile de familie ale semințiilor copiilor lui Israel. Le-au vorbit la Silo, în țara Canaanului, și au zis: Domnul a poruncit prin Moise ca să ni se dea cetăți de locuit, cu împrejurimile lor pentru vitele noastre. Copiii lui Israel au dat atunci leviților din moștenirea lor cetățile următoare și împrejurimile lor, după porunca Domnului.
au tras la sorți pentru familiile chehatiților. Și leviții, fiii preotului Aaron, au avut prin sorți 13 cetăți din seminția lui Iuda, din seminția lui Simeon și din seminția lui Beniamin. Ceilalți fii ai lui Chehat au avut prin sorți 10 cetăți ale familiilor din seminția lui Efraim, din seminția lui Dan și din jumătate din seminția lui Manase. Fiii lui Gershon au avut prin sorți 13 cetăți ale familiilor din seminția lui Isahar, din seminția lui Asher, din seminția lui Neftali și din jumătate din seminția lui Manase în Basan. Fiii lui Merari, după familiile lor, au avut 12 cetăți din seminția lui Ruben, din seminția lui Gad și din seminția lui Zabulon. Copiii lui Israel au dat leviților prin sorți aceste cetăți și împrejurimile lor, cum poruncise lui Moise Domnul. Au dat din seminția fiilor lui Iuda și din seminția fiilor lui Simeon următoarele cetăți numite pe nume, și care au fost ale fiilor lui Aaron dintre familiile chehatiților și ale fiilor lui Levi, căci ei au ieșit cei dintâi la sorți. Le-au dat Chiriat Arba sau Hebronul în muntele lui Iuda și locul din prejur. Arba era tatăl lui Anac. Câmpia cetății și satele ei au fost date în stăpânire lui Caleb, fiul lui Efune. Au dat deci fiilor preotului Aaron cetatea de scăpare pentru ucigași, Hebronul și împrejurimile lui, Libna și împrejurimile ei, Iatirul și împrejurimile lui, Eștemoa și împrejurimile ei, Holonul și împrejurimile lui, Debirul și împrejurimile lui, Ainul și împrejurimile lui, Iuta și împrejurimile ei și Bet-Shemeșul și împrejurimile lui, 9 cetăți din aceste două seminții. Și din seminția lui Beniamin, Gabaonul și împrejurimile lui, Gheba și împrejurimile ei, Anatot și împrejurimile lui și Almonul și împrejurimile lui, 4 cetăți. Toate cetățile preoților fiii lui Aaron au fost 13 cetăți și împrejurimile lor. Leviții din familiile celorlalți fii ai lui Chehat au avut prin sorți cetăți din seminția lui Efraim. Le-au dat cetatea de scăpare pentru ucigași, Sihemul și împrejurimile lui, în muntele lui Efraim, Gezerul și împrejurimile lui, Chibțaim și împrejurimile lui și Bet-Horon și împrejurimile lui, 4 cetăți. Din seminția lui Dan, Elteche și împrejurimile ei, Gibeton și împrejurimile lui, Aialon și împrejurimile lui și Gat-Rimon și împrejurimile lui, 4 cetăți. Și din jumătate din seminția lui Manase, Taanac și împrejurimile lui și Gat-Rimon și împrejurimile lui, 2 cetăți. Toate cetățile erau 10 și împrejurimile lor, pentru familiile celorlalți fii ai lui Chehat. Au dat fiilor lui Gershon dintre familiile leviților, din cealaltă jumătate a seminției lui Manase, cetatea de scăpare pentru ucigași, Golan din Basan și împrejurimile ei, și Beeștra și împrejurimile ei, 2 cetăți. Din seminția lui Isahar, Chișion și împrejurimile lui, Dabrat și împrejurimile lui, Iarmutul și împrejurimile lui și En-Ganim și împrejurimile lui, 4 cetăți. Din seminția lui Asher, Mișeal și împrejurimile lui, Abdonul și împrejurimile lui, Helcat și împrejurimile lui și Rehob și împrejurimile lui, 4 cetăți. Și din seminția lui Neftali, cetatea de scăpare pentru ucigași, Chedeș din Galileea și împrejurimile ei, Hamot Dor și împrejurimile lui, și Cartanul și împrejurimile lui, 3 cetăți. Toate cetățile gherșoniților după familiile lor erau 13 cetăți și împrejurimile lor. Celorlalți leviți care făceau parte din familiile fiilor lui Merari le-au dat. Din seminția lui Zabulon, Iocneamul și împrejurimile lui, Carta și împrejurimile ei, Dimna și împrejurimile ei și Nahalal și împrejurimile lui, 4 cetăți. Din seminția lui Ruben, Bețerul și împrejurimile lui, Iahța și împrejurimile ei, Chedemot și împrejurimile lui și Mefaat și împrejurimile lui, 4 cetăți. Și din seminția lui Gad, cetatea de scăpare pentru ucigași, Ramot din Galaad și împrejurimile lui, Mahanaim și împrejurimile lui, Hesbonul și împrejurimile lui, și Ezerul și împrejurimile lui, de toate 4 cetăți. Toate cetățile care au căzut la sorți fiilor lui Merari după familiile lor, alcătuind celelalte familii ale leviților, erau 12 cetăți. Toate cetățile leviților din mijlocul moșiilor copiilor lui Israel erau 48 de cetăți și împrejurimile lor. Fiecare din aceste cetăți își avea împrejurimile ei de jur împrejur. Așa erau toate cetățile acestea.
Astfel, Domnul a dat lui Israel toată țara pe care jurase că o va da părinților lor. Ei au luat-o în stăpânire și s-au așezat în ea. Domnul le-a dat odihnă de jur împrejur, cum jurase părinților lor. Niciunul din vrăjmașilor nu putuse să le stea împotrivă și Domnul i-a dat pe toți în mâinile lor. Din toate vorbele bune pe care le spusese casei lui Israel Domnul, nici una n-a rămas neîmplinită. Toate s-au împlinit. Capitolul 22. Atunci Iosua a chemat pe rubeniți, pe gadiți și jumătatea din seminția lui Manase. Și le-a zis: Voi ați păzit tot ce v-a poruncit Moise, robul Domnului, și ați ascultat de glasul meu în tot ce v-am poruncit. N-ați părăsit pe frații voștri de o bună bucată de vreme până în ziua de azi. Și ați păzit rânduielile și poruncile Domnului Dumnezeului vostru. Acum, când Domnul Dumnezeul vostru a dat odihnă fraților voștri, cum le spusese, întoarceți-vă și duceți-vă la corturile voastre în țara dată în stăpânirea voastră, pe care v-a dat-o Moise, robul Domnului, dincolo de Iordan. Aveți grijă numai să păziți și să împliniți poruncile și legile pe care vi le-a dat Moise, robul Domnului, să iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru, să umblați în toate căile Lui, să țineți poruncile Lui, să vă lipiți de El și să-i slujiți din toată inima voastră și din tot sufletul vostru. Și Iosua i-a binecuvântat și le-a dat drumul. Și ei au plecat la corturile lor. Moise dăduse unei jumătăți din seminția lui Manase o moștenire în Basan, și Iosua a dat celelalte jumătăți o moștenire lângă frații lor, dincoace de Iordan l-a apus. Când i-a trimis Iosua la corturile lor, i-a binecuvântat și le-a zis: Voi vă întoarceți la corturile voastre cu mari bogății, cu foarte multe turme și cu o mare mulțime de argint, de aur, de aramă, de fier și de îmbrăcăminte. Împărțiți cu frații voștri prada luată de la vrăjmașii voștri. Fiii lui Ruben, fiii lui Gad și jumătate din seminția lui Manase s-au întors acasă, lăsând pe copiii lui Israel la Silo, în țara Canaanului, ca să se ducă în țara Galaadului, care era moșia lor și unde se așezaseră, cum poruncise lui Moise Domnul. Când au ajuns pe malurile Iordanului, care fac parte din țara Canaanului, fiii lui Ruben, fiii lui Gad și jumătate din seminția lui Manase au zidit acolo un altar lângă Iordan, un altar a cărui mărime izbea privirile. Copiii lui Israel au auzit zicându-se: Iată că fiii lui Ruben, fiii lui Gad și jumătate din seminția lui Manase au zidit un altar în fața țării Canaanului, pe malurile Iordanului, în părțile copiilor lui Israel. Când au auzit copiii lui Israel lucrul acesta, toată adunarea copiilor lui Israel s-a strâns la Silo ca să se suie împotriva lor și să se bată cu ei. Copiii lui Israel au trimis la fiii lui Ruben, la fiii lui Gad și la jumătatea din seminția lui Manase în țara Galaadului, pe Fineas, fiul preotului Eleazar, și 10 căpetenii cu el, câte o căpetenie de fiecare casă părintească pentru fiecare din semințiile lui Israel. Toți erau căpetenii de casă părintească între miile lui Israel. Ei au venit la fiii lui Ruben, la fiii lui Gad și la jumătate din seminția lui Manase în țara Galaadului și le-au vorbit astfel: Așa vorbește toată adunarea Domnului. Ce însemnează păcatul acesta pe care l-ați săvârșit față de Dumnezeul lui Israel și pentru ce vă abateți acum de la Domnul, zidindu-vă un altar ca să vă răzvrătiți azi împotriva Domnului? Privim oare ca o nimica nelegiuirea lui Peor, a cărui pată n-am ridicat-o până acum de peste noi, cu toată urgia pe care a adus-o ea asupra adunării Domnului? Și voi vă abateți astăzi de la Domnul. Dacă vă răzvrătiți azi împotriva Domnului, mâine El se va mânia împotriva întregei adunări a lui Israel. Dacă priviți ca necurată țara care este moșia voastră, treceți în țara care este moșia Domnului, unde este așezată locuința Domnului, și așezați-vă în mijlocul nostru. Dar nu vă răzvrătiți împotriva Domnului și nu vă despărțiți de noi, zidindu-vă un altar, afară de altarul Domnului Dumnezeului nostru. Acan, fiul lui Zerah, n-a săvârșit oare un păcat cu privire la lucrurile date spre nimicire și nu s-a aprins de mânie Domnul împotriva întregei adunări a lui Israel? Și el n-a fost singurul care a pierit din pricina nelegiuirii lui. Fiii lui Ruben, fiii lui Gad și jumătate din seminția lui Manase au răspuns astfel căpetenilor peste miile lui Israel: Domnul Dumnezeu, cel atotputernic, Domnul Dumnezeu, cel atotputernic, știe și Israel însuși știe lucrul acesta. Dacă din răzvrătire și păcătuire împotriva Domnului am făcut lucrul acesta,
să nu ne vină în ajutor Domnul în ziua aceasta. Dacă ne-am zidit un altar ca să ne abatem de la Domnul, ca să aducem pe el arderi de tot și daruri de mâncare, și ca să aducem pe el jertfe de mulțumiri, Domnul să ne ceară socoteală de aceasta. Am făcut lucrul acesta mai degrabă de frică, gândindu-ne că într-o zi s-ar putea ca fiii voștri să zică fiilor noștri, ce legătură este între voi și Domnul Dumnezeul lui Israel? Domnul a pus Iordanul hotar între noi și voi, fii al lui Ruben și fii ai lui Gad. Voi n-aveți parte de Domnul. Și fiii voștri ar face astfel ca fiii noștri să nu se mai teamă de Domnul. De aceea am zis, să ne zidim deci un altar, nu pentru arderi de tot și pentru jertfe, ci ca o mărturie între noi și voi, între urmașii noștri și ai voștri, că voim să slujim Domnului înaintea feței Lui, prin arderile noastre de tot și prin jertfele noastre de ispășire și de mulțumiri, ca să nu zică fiii voștri într-o zi fiilor noștri, voi n-aveți parte de Domnul. Noi am zis, dacă mai târziu ne vor vorbi astfel nouă sau urmașilor noștri, vom răspunde, priviți chipul altarului Domnului pe care l-au făcut părinții noștri, nu pentru arderi de tot și pentru jertfe, ci ca mărturie între noi și voi. Departe de noi gândul să ne răzvrătim împotriva Domnului și să ne abatem astăzi de la Domnul, zidind un altar pentru arderi de tot, pentru daruri de mâncare și pentru jertfe, afară de altarul Domnului Dumnezeului nostru, care este înaintea locașului Lui. Când au auzit preotul Fineas și căpetenile adunării, căpetenile peste miile lui Israel, care erau cu el, cuvintele pe care le-au rostit fiii lui Ruben, fiii lui Gad și fiii lui Manase, au rămas mulțumiți. Și Fineas, fiul preotului Eleazar, a zis fiilor lui Ruben, fiilor lui Gad și fiilor lui Manase: cunoaștem acum că Domnul este în mijlocul nostru, fiindcă n-ați săvârșit păcatul acesta împotriva Domnului. Și ați izbăvit astfel pe copiii lui Israel din mâna Domnului. Fineas, fiul preotului Eleazar și căpeteniile au părăsit pe fiii lui Ruben și pe fiii lui Gad și s-au întors din țara Galaadului în țara Canaanului, la copiii lui Israel, cărora le-au făcut o dare de seamă. Copiii lui Israel au rămas mulțumiți. Au binecuvântat pe Dumnezeu și n-au mai vorbit să se suie înarmați ca să pustiască țara pe care o locuiau fiii lui Ruben și fiii lui Gad. Fiii lui Ruben și fiii lui Gad au numit altarul acela Ed, martor, căci au zis ei, el este martor între noi că Domnul este Dumnezeu. Capitolul 23. De multă vreme Domnul dăduse odihnă lui Israel, izbăvindu-l de toți vrăjmașii care îl înconjurau. Iosua era bătrân, înaintat în vârstă. Atunci Iosua a chemat pe tot Israelul, pe bătrânii lui, pe căpeteniile lui, pe judecătorii lui și pe căpeteniile oastei, și le-a zis: eu sunt bătrân, înaintat în vârstă. Ați văzut tot ce a făcut Domnul Dumnezeul vostru tuturor neamurilor acelora dinaintea voastră, căci Domnul Dumnezeul vostru a luptat pentru voi. Vedeți, v-am dat ca moștenire prin sorți, după semințiile voastre, neamurile acestea care au rămas, începând de la Iordan, și toate neamurile pe care le-am nimicit până la Marea cea Mare spre apusul soarelui. Domnul Dumnezeul vostru le va izgoni dinaintea voastră și le va alunga dinaintea voastră. Și voi le veți stăpâni țara, cum a spus Domnul Dumnezeul vostru. Puneți-vă toată puterea ca să păziți și să împliniți tot ce este scris în cartea legii lui Moise, fără să vă abateți nici la dreapta, nici la stânga. Să nu vă amestecați cu neamurile acestea care au rămas printre voi, să nu rostiți numele dumnezeilor lor și să nu-l întrebuințați în jurământ, să nu le slujiți și să nu vă închinați înaintea lor, ci alipiți-vă de Domnul Dumnezeul vostru, cum ați făcut până în ziua aceasta. Domnul a izgonit dinaintea voastră neamuri mari și puternice, și nimeni până în ziua aceasta n-a putut să vă stea împotrivă. Unul singur dintre voi urmărea 1000 din ei, căci Domnul Dumnezeul vostru lupta pentru voi, cum v-a spus. Vegheați dar cu luarea minte asupra sufletelor voastre, ca să iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru. Dacă vă veți abate și vă veți alipi de neamurile acestea care au rămas printre voi, dacă vă veți uni cu ele prin căsătorii și dacă veți intra în legături cu ele, să fiți încredințați că Domnul Dumnezeul vostru nu va mai izgoni aceste neamuri dinaintea voastră, ci ele vă vor fi o cursă și un laț, un bici în coastă și niște spini în ochi, până veți pieri de pe fața acestei țări bune, pe care v-a dat-o Domnul Dumnezeul vostru. Iată că astăzi eu mă duc pe calea pe care merge tot ce este pământesc. Recunoașteți dar din toată inima voastră și din tot sufletul vostru că niciunul din toate cuvintele bune, rostite asupra voastră de Domnul Dumnezeul vostru,
n-a rămas neîmplinit. Toate vi s-au împlinit, nici unul n-a rămas neîmplinit. Și după cum toate cuvintele bune pe care vi le spusese Domnul, Dumnezeul vostru, s-au împlinit pentru voi, tot așa, Domnul va împlini față de voi toate cuvintele rele, până vă va nimici de pe fața acestei țări bune pe care v-a dat-o Domnul, Dumnezeul vostru, dacă veți călca legământul pe care vi l-a dat Domnul, Dumnezeul vostru, și dacă vă veți duce să slujiți altor Dumnezei și să vă închinați înaintea lor, Domnul se va aprinde de mânie împotriva voastră și veți pieri de grab din țara cea bună pe care v-a dat-o El. Capitolul 24. Iosua a adunat toate semințiile lui Israel la Sihem și a chemat pe bătrânii lui Israel, pe căpeteniile lui, pe judecătorii lui și pe căpeteniile oastei. Ei s-au înfățișat înaintea lui Dumnezeu. Iosua a zis întregului popor: Așa vorbește Domnul, Dumnezeul lui Israel. Părinții voștri Terah, tatălui Avram și tatălui Nahor, locuiau în vechime de cealaltă parte a râului, Eufrat, și slujau altor Dumnezei. Eu am luat pe tatăl vostru Avram din cealaltă parte a râului și l-am purtat prin toată țara Canaanului. I-am înmulțit sămânța și i-am dat pe Isaac. Lui Isaac i-am dat pe Iacov și pe Esau. Lui Esau i-am dat în stăpânire muntele Seir, iar Iacov și fiii lui s-au pogorât în Egipt. Am trimis pe Moise și pe Aaron și am lovit Egiptul cu minunile pe care le-am făcut în mijlocul lui. Apoi v-am scos afară din el. Am scos pe părinții voștri din Egipt și ați ajuns la mare. Egiptenii au urmărit pe părinții voștri până la Marea Roșie cu cară și călăreți. Părinții voștri au strigat către Domnul și Domnul a pus întuneric între voi și egipteni, a adus marea înapoi peste ei și i-a acoperit. Ați văzut cu ochii voștri ce am făcut egiptenilor și ați rămas multă vreme în pustie. V-am adus în țara amoriților care locuiau dincolo de Iordan și ei au luptat împotriva voastră. I-am dat în mâinile voastre. Ați pus stăpânire pe țara lor și i-am nimicit dinaintea voastră. Balac, fiul lui Țipor, împăratul Moabului, s-a sculat și a pornit la luptă împotriva lui Israel. A chemat pe Balaam, fiul lui Beor, ca să vă blasteme. Dar n-am vrut să ascult pe Balaam. El v-a binecuvântat și v-am izbăvit din mâna lui Balac. Ați trecut Iordanul și ați ajuns la Ierihon. Locuitorii Ierihonului au luptat împotriva voastră. Amoriții, fereziții, cananiții, hetiții, ghirgasiții, heviții și ebusiții. I-am dat în mâinile voastre. Am trimis înaintea voastră viespe bondărească și i-a izgonit dinaintea voastră ca pe cei doi împărați ai amoriților, nu cu sabia, nici cu arcul tău. V-am dat o țară pe care nu o muncisărăți, cetăți pe care nu le zidisărăți, dar pe care le locuiți, vii și măslini pe care nu îi sădisărăți, dar care vă slujesc ca hrană. Acum temeți-vă de Domnul și slujiți-i cu scumpătate și credincioșie. Depărtați Dumnezeii cărora le-au slujit părinții voștri dincolo de râu și în Egipt și slujiți Domnului. Și dacă nu găsiți cu cale să slujiți Domnului, alegeți astăzi cui vreți să slujiți. Sau Dumnezeilor cărora le slujau părinții voștri dincolo de râu, sau Dumnezeilor amoriților în a căror țară locuiți. Cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului. Poporul a răspuns și a zis: Departe de noi gândul să părăsim pe Domnul și să slujim altor Dumnezei. Căci Domnul este Dumnezeul nostru, El ne-a scos din țara Egiptului, din casa robiei, pe noi și pe părinții noștri. El a făcut înaintea ochilor noștri acele minuni mari și ne-a păzit în tot timpul drumului pe care l-am urmat și în mijlocul tuturor popoarelor pe la care am trecut. El a izgonit dinaintea noastră pe toate popoarele și pe amoriții care locuiau în țara aceasta. Și noi vom sluji Domnului, căci El este Dumnezeul nostru. Iosua a zis poporului: Voi nu veți putea să slujiți Domnului, căci este un Dumnezeu sfânt, un Dumnezeu gelos. El nu vă va ierta fără de legile și păcatele. Când veți părăsi pe Domnul și veți sluji unor Dumnezei străini, El se va întoarce și vă va face rău și vă va nimici după ce v-a făcut bine. Poporul a zis lui Iosua: Nu, căci vom sluji Domnului. Iosua a zis poporului: Voi sunteți martori împotriva voastră înșivă, că ați ales pe Domnul ca să-i slujiți. Ei au răspuns: Suntem martori. Scoateți dar Dumnezeii străini care sunt în mijlocul vostru și întoarceți-vă inima spre Domnul, Dumnezeul lui Israel. Și poporul a zis lui Iosua: Noi vom sluji Domnului Dumnezeului nostru și vom asculta glasul lui. Iosua a făcut în ziua aceea un legământ cu poporul
și i-a dat legi și porunci la Sihem. Iosua a scris aceste lucruri în cartea legii lui Dumnezeu. A luat o piatră mare și a ridicat-o acolo sub stejarul care era în locul închinat Domnului. Și Iosua a zis întregului popor: Iată, piatra aceasta va fi martor împotriva noastră, căci a auzit toate cuvintele pe care ni le-a spus Domnul. Ea va fi martor împotriva voastră, ca să nu fiți necredincioși Dumnezeului vostru. Apoi Iosua a dat drumul poporului și s-a dus fiecare în moștenirea lui. După aceste lucruri, Iosua, fiul lui Nun, robul Domnului, a murit, în vârstă de 110 ani. L-au înmormântat în ținutul care-i căzuse la împărțeală, la Timnat Serah, în muntele lui Efraim, la miază noapte de muntele Gaaș. Israel a slujit Domnului în tot timpul vieții lui Iosua și în tot timpul vieții bătrânilor care au trăit după Iosua și care cunoșteau tot ce făcuse Domnul pentru Israel. Oasele lui Iosif, pe care le aduseseră copiii lui Israel din Egipt, au fost îngropate la Sihem, în partea țarinei pe care o cumpărase Iacov de la fiii lui Hamor, tatălui Sihem, cu 100 de chesita, și care a ajuns moștenirea fiilor lui Iosif. Eleazar, fiul lui Aron, a murit și a fost îngropat la Gibeat Fineas, care fusese dat fiului său Fineas în muntele lui Efraim. Aici se încheie cartea lui Iosua.